Putem să începem, stimate domnule ministru, stimate domnule președinte, stimați parteneri, invitați. Bună ziua și bine ați venit la conferința națională dedicată învățământului dual. Vă mulțumim că ați dat curs invitației de a participa la această conferință și nu doar pentru că ați dat curs de a participa la conferință, dar dumneavoastră ați fost invitați în considerentul în care tot noi în acest an ne propunem să realizăm împreună învățământul dual. Învățământul dual este o prioritate pentru Guvernul Republicii Moldova, pentru Minister, pentru Camera de Comerț și Industrie, pentru Partenerii de Dezvoltare și inclusiv pentru instituțiile de învățământ profesional tehnic în colaborare cu agenții economici. În cadrul evenimentului nostru de astăzi, l-avem invitat pe domnul ministru Dan Perciun, pe care o am plăcerea să-l invit cu un mesaj de salut. Domnul ministru! Mersi, mersi, Silviu! Bună ziua tuturor, în primul rând. Noi am ținut foarte mult să facem acest eveniment pentru că la Ministerul Educației avem așa o convingere puternică în potențialul învățământului dual. Credem că este un instrument extraordinar, pornit, spunea acum domnul Harea, din 2005. Cel puțin discuțiile sunt de mult, acțiunile au pornit pe parcurs, în care noi credem foarte mult ca și oportunitate de creștere a performanței educaționale, a performanței profesionale a absolvenților învățământului profesional tehnic. Apropierea de mediul de afaceri este extrem de importantă. Noi tare mult ne dorim să reușim să avem un sistem educațional care pregătește oameni bine instruiți pentru piața muncii și care răspunde așteptărilor angajatorilor. Lucrul ăsta nu se poate întâmpla atâta timp cât sistemul educațional și angajatorii sunt pe baricade separate, care nu comunică între ei. Atâta timp cât există însă colaborare, cât există dialog, există această întrepătrundere între sectoare, avem cu toții o mai mare garanție că ceea ce reușim să instruim în școlile profesionale sau în colegii corespunde așteptărilor angajatorilor. Și din punctul nostru de vedere, clar că obiectivul ăsta poate fi atins și prin colaborare pe curriculum, și prin asistare la examene, și printr-un format anumit de dialog, dar într-un final nu este nimic mai bun decât învățământul dual atunci când la locul de muncă, nemijlocit, studentul, elevul, deprinde competențele necesare pentru acel loc de muncă și are și o parte teoretică în spate, dar până la urmă există un accent foarte mare pus pe practică. De asta noi și facem acest eveniment și cumva vrem foarte mult să punem accentul pe învățământul dual în următoarea perioadă. Avem setat un obiectiv destul de ambițios, să avem 2000 de elevi în învățământul dual în 2024. Este o creștere destul de semnificativă față de anul trecut. Mă bucur că, pe de o parte, cu eforturile conjugate și cu suportul GIZ-ului, cu implicarea camerei, cu participarea mediului de afaceri, noi ne apropiem de 2000 de cereri pentru învățământul dual din partea companiilor. Cred că colegii o să prezinte azi o să prezinte datele exacte, dar noi avem ședințe bisăptămânale care raportăm pe numărul de cereri. Așa că ne apropiem de 2000 de cereri. Acum trebuie să ne facem și noi treaba bine pe partea Ministerului și a sistemului educațional să furnizăm ofertă. Și aici apelul meu este către școlile profesionale, către colegii, să ne implicăm în învățământul dual, să facem acest efort comun. Pentru mulți dintre dumneavoastră încă s-ar putea să fie prima experiență. Mai avem școli profesionale și colegii care nu au nicio experiență precedentă de învățământ dual. Acum sunt aceste cereri, este această oportunitate, este susținerea din partea Ministerului, încurajarea din partea Ministerului și haideți împreună să reușim să atingem acest obiectiv, să avem 2000 de copii în învățământ dual în 2024. Noi, de altfel, la Minister ne propunem să extindem dualul și pentru învățământ superior. Suntem acum în prim proces de definitivare a unei hotărâri de guvern care, în esență, să preia modelul din vocațional tehnic la nivelul învățământului superior. Am văzut asemenea exemple în multe țări europene. Recent am avut o discuție cu Franța. Ei au o licență profesională, modelul care noi să-l preluăm. În esență înseamnă că anul 3 de la facultate e 50-50, 60-40, practic teorie. Definitiv am hotărârea de guvern și eu sper că în 2024 o să avem și în învățământul superior, învățământ dual, după același calapod pe care l-am pilotat deja și l-am văzut în învățământul profesional tehnic. Eu vreau să vă mulțumesc tuturor pentru efortul făcut pe parcursul anilor, pentru ca această bună practică europeană să devină o realitate în Republica Moldova.
Vreau acest eveniment să servească așa ca un imbold adițional, să ne încarce cu entuziasm, să ne încarce cu energie, ca să reușim să atingem acest obiectiv de 2000 de copii în învățământ dual. Și să le mulțumesc și celor care reprezintă mediul de afaceri astăzi aici, pentru că au deschiderea să participe în acest experiment. Nu este întotdeauna simplu să iei un copil de 16-17 ani, să iei, sunt aspecte birocratice care trebuie depășite, sunt aspecte care țin de formare care trebuie depășite. Nu întotdeauna avem garanția că el urmează să angajeze la noi, este și o investiție până la urmă în acel tânăr, dar avem, cred că peste 100 de companii care fac acest lucru, care îmi fac această investiție și înțeleg utilitatea. Și mai ales că toată lumea vorbește despre deficit de forță de muncă. Ea este, doar haideți cu toții să o valorificăm, să-i valorificăm potențialul, ca să avem mai multă lume care rămâne aici acasă. Mulțumim tuturor într-un ceas bun și 2000 de copii în dual în 2024. Mersi. Da, domnul ministru, mulțumim mult pentru suport, pentru motivație și pentru dorința dumneavoastră de a vă implica atât de mult și plenar în învățământul dual. Desigur că învățământul dual la noi a avut anumite trepte, urmează mai târziu să vorbim despre ele, dar un element important în învățământul dual, nu doar în Republica Moldova, dar și în țările europene, este coordonarea activității acestor companii, pentru că noi la nivel de minister coordonăm doar activitatea instituțională a instituțiilor de învățământ profesional tehnic. Din această perspectivă, mi-amintesc de la venirea domnului Hare în calitate de funcție de președinte al Camerei de Comerț și Industrie, cumva s-a implicat activ și plenar în coordonarea activităților de învățământ dual. Din această perspectivă, noi avem anumite relații, fericiri și multe alte experiențe de coordonare a învățământului dual. Totodată vin să-i mulțumesc pentru această deschidere care și-a manifestat-o pentru a se implica în învățământ dual și o să-l invităm cu un mesaj de salut în cadrul conferinței noastre. Stimate domnule ministru, onorată asistență, mă bucur să fiu astăzi alături de dumneavoastră. Eu, tot timpul discuții cu domnul ministru Perciun, îl felicit pentru dedicație învățământului dual, pentru că dacă o să ne uităm ce am reușit în ultimii 2 ani de zile, o să vedeți că este un salt. De ce un salt? Pentru că la moment avem 171 de companii care au depus cereri intenții pentru învățământ dual și 44 de instituții VET. Ceea ce este cu creștere cu 40% comparativ cu anul trecut. 40% asta înseamnă că avem practic 1000 de tineri care sunt solicitați de către companiile pe care noi le reprezentăm să vină să învețe spre meseria în cadrul companiei. Și ce e important, că 80% din ei rămân în cadrul companiei. Creștem competitivitatea economiei naționale cu cadre pregătite de noi în cadrul companiei. Aici vreau să aduc sincere mulțumiri și partenerilor noștri de dezvoltare, este vorba despre biroul Elzețean de Cooperare și biroul German de Cooperare, cu suportul cărora doar în ultimii 2 ani de zile 50 de companii au procurat echipamente la care acești tineri învață în cadrul companiei. Investiția doar în echipamente a partenerilor noștri de dezvoltare este circa 1 milion de euro. Deci, acest echipament dă valoare adăugată și companiei, dar și competențele necesare tinerilor care sunt în învățământ dual. Dar dacă să vorbim iarăși ca cifre, ajungând la un număr de 30% din toți cei care sunt în vocațional tehnic în dual, este deja o creștere. Eu mă uit experiența care am fost săptămâna trecută în discuții cu partenerii noștri din România, ei învață de la noi. Deci cei ce înseamnă că noi, stimați colegi, întreprinderile din Republica Moldova, dar și instituțiile VET, suntem un exemplu pentru cei din CSI, nu mai vorbesc, dar pentru colegii noștri din România care au preluat anumite lucruri din legea învățământului dual și totodată, datorită cooperării care are camera cu Ministerul Educației și Cercetării, dar și mai nou cu Ministerul Economiei, am reușit să identificăm sume că să compensăm 50% din cheltuieli pe care le-au compania pentru cheltuieli eligibile acestora. Anul trecut, companiile de la stat au primit în jur de 4 milioane de lei compensare pentru acest proces. Da, a fost la început un pic mai greu până am învățat cum să completăm dosarele, cum să prezentăm toate fișierele necesare pentru a completa această solicitare. În acest an venim și cu inițiative mai noi pentru a
mai debirocratizat din documente pe care trebuie să le pregătim, cu siguranță o să atingem cifra care este și bugetată pentru anul acesta de 10 milioane de lei compensare din partea statului că dumneavoastră pregătiți. În final, vreau să zic că 2000 este o cifră, dar cu încetul, cu 10%, cum presupune strategia de dezvoltare deci, a educației, să ajungem în 20-30 la 50% și mai departe să uităm de convențional și stăm la doar. Prin experiență pe care luăm împreună cu dumneavoastră. Deci noi facem un lucru bun, promovând acest sistem de pregătire. Urez tuturor sănătate și pace, că în această situație vom avea rezultate frumoase. Vă mulțumesc! Bună ziua, stimați reprezentanți ai instituțiilor de învățământ profesional tehnic, stimați reprezentanți ai unităților economice, vă mulțumesc, vă salut și vă mulțumesc și eu că sunteți parte a acestui eveniment, dar că sunteți parte a învățământului dual mai cu seamă. Într-adevăr, suntem și vedem astăzi o familie foarte mare, iar această familie și, și dezvoltarea învățământului dual în Republica Moldova real nu ar fi fost posibilă dacă nu am fi avut suportul partenerilor de dezvoltare care au implementat fiecare în țara sa învățământul dual, iar noi am putut porni lucrurile deja pe experiență reală, pe practică reală, pe bune practici din țările respective. Unul din dintre partenerii fideli ai învățământului dual în Republica Moldova este Biroul de Cooperare al Elveției. Și astăzi, cu un cuvânt de salut, îl invităm pe domnul Guido Beltrani, directorul biroului, pentru a ne încuraja să continuăm această practică. Vă rugăm, domnule Guido. Stimate domnule ministru, stimate domnule președinte, doamnelor și domnilor, permitiți-mi să mă alatur celor care au luat cuvântul anterior și să vă urez bun venit la acest eveniment important de astăzi, în numele Biroului de Cooperare Elvețiană în Moldova. Educația și formarea profesională, și mai precis învățământul dual, este o componentă de bază a programului de cooperare al Elveției în Republica Moldova. De fapt, încă din secolul al XIX-lea, sistemul învățământului profesional face parte din ADN-ul elvețian. Iar în întruchiparea sa modernă, acest sistem permite Elveției să se numere astăzi printre țările cu cea mai mică rată a șomajului. Și, poate și mai important, cu cea mai mică rată absolută a șomajului din Europa pentru tinerii cu vârsta sub 25 de ani. Faptul că 70% dintre tinerii cu vârsta cuprinse între 15 și 20 de ani optează pentru învățământul profesional în locul celui universitar este un factor important pentru acest succes. Acesta reflectă faptul că combinarea educației cu formarea la locul de muncă în întreprinderi, aceasta este esența sistemului dual, oferă pentru tinerii o alternativă atractivă universității. Acest sistem nu este unic în Elveția și este implementat cu mare succes și în Germania și în Austria. Și prin urmare suntem mândri și fericiți să fim partenerii cu Ministerul German al Cooperare și GIZ, în susținerea Guvernului și a Camerei de Comerț și Industrie pentru a extinde învățământul profesional în Moldova. În acest efort, cum au spus domnul ministru și domnul președinte, rolul și participarea activă a sectorului privat sunt esențiale, precum și dialogul și interacțiunea acestuia cu sectorul public, cu asociațiile de afaceri și, bineînțeles, cu Camera de Comerț și Industrie.
Această interacțiune este esențială pentru a promova cooperarea și parteneriatele și pentru a promova însăși rațiunea de existență a învățământului dual, care constă în a crește alinierea dintre nevoile pieței muncii și calificările tinerilor. Datorită atitudinii proactive a autorităților publice și a partenerului nostru de implementare GIZ, Elveția a reușit să faciliteze acest dialog public-privat. Instituțiile de educație și formare profesională se află în fruntea reformei sectorului de educație și formare profesională duală din Moldova și așteptăm cu nerăbdare să continuăm colaborarea cu acestea. În prezent, Elveția finanțează două proiecte în acest sector și este în curs de a crește în continuare finanțarea pentru susținerea acestui domeniu. Evenimentul de astăzi va permite evidențierea progreselor recente în domeniul învățământului profesional, de care vor beneficia în cele din urmă mii de tineri din Moldova, precum și economia și societatea în general. Doresc să mulțumesc Ministerului Educației și Cercetării, Ministerului Dezvoltării Economice și Digitalizării, Camerei de Comerț și Industrie și tuturor partenerilor pentru angajamentul lor continuu față de învățământul dual. Permitiți-mi să închei prin a adresa sincerele mele felicitări numeroaselor companii și instituții de educație și formare profesională angajate activ în crearea unor oferte noi și atractive de educație și angajare pentru tinerii moldoveni. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult, inclusiv pentru rămâna dumneavoastră impecabilă și discursul în limba română. Partenerul nostru de încredere este în implementarea învățământului dual și, zicem, GIZ în numele Ministerului Federal al Germaniei. Iar în acest context îl invităm cu un cuvânt de salut pe domnul Vladimir Fonari, managerul componentei ce ține de învățământul dual în cadrul proiectului Întreprinderi și Comune Puternice pentru Moldova. Vă rugăm! Bună dimineața, stimați colegi, parteneri, prieteni, deja cu foarte multă lume ne-am făcut prieteni de când cooperarea germană este activ implicată în promovarea învățământului dual în Republica Moldova. Poate nu chiar din 2005, dar din 2016. Suntem deja la al treilea proiect pe care îl implementăm, evident că cu suportul guvernelor Germaniei și Elveției. Proiectul pe care o reprezint, Întreprinderi și Comune Puternice, are o colaborare foarte strânsă cu toți actorii implicați în dezvoltarea sistemului dual, Ministerul Educației, Camera de Comerț și Industrie, sectorul privat, instituțiile de învățământ profesional tehnic. Așa cum s-a menționat, noi suntem într-o implementare activă a atingerii indicatorilor, iar printre acțiunile cheie pe care le implementăm, este evident dezvoltarea și implementarea cadrului normativ secundar, campanii de promovare pe care le desfășurăm în continuu pentru a crește numărul persoanelor interesate de dual, dezvoltarea noilor nomenclatare a profesiilor din învățământ profesional tehnic, deoarece observăm că specialitățile și meserile devin tot mai complexe, tot mai atractive, respectiv este nevoie ca și în acest domeniu să avansăm foarte activ și rapid. Ne ocupăm și cu dotarea instituțiilor de învățământ profesional tehnic, cu tehnic, așa cum a menționat și domnul președinte. Aici vedem o deschidere foarte mare, dar totodată vedem și o necesitate foarte mare de echipamente, având în vedere că progresul nu stă pe loc, iar ceea ce s-a livrat ieri, deja mâine, poate să nu fie într-atât de util și eficient. Totodată vedem o necesitate continuă de a oferi suport în expertiză națională și internațională, deoarece țările în care învățământul dual este dezvoltat sunt înaintea noastră, dar noi încercăm să-i ajungem din urmă, suntem foarte apreciați în ceea ce privește dezvoltarea noastră în această
situației. Totodată observăm iarăși o necesitate stringentă de a susține și grupurile vulnerabile. Sunt niște persoane care într-adevăr își caută locul în societate și învățământul profesional tehnic prin sistem dual este o soluție foarte bună, considerăm noi, ca aceste persoane să se integreze în activitatea socioeconomică. Dacă este să vorbim despre prioritățile imediat următoare, este evident admiterea 2024, 2000 de persoane, domn ministru, noi să facem tot posibilul pentru a atinge acest indicator împreună cu dumneavoastră. Vrem să vedem și o vedem deja un dialog constructiv între toate instituțiile statului, deoarece când vorbim despre investiții, mai ales investiții mari, sistemul educațional trebuie să fie pregătit. Adică Ministerul Educației și Ministerul Economiei noi vedem ca partenerii de bază în această activitate. Suntem foarte bucuroși să vedem o prezență foarte bună aici, sunt foarte mulți colegi pe care suntem bucuroși să revedem. Vrem să vedem și mai mult sector privat implicat în învățământ profesional tehnic. Din partea cooperării Germaniei vom continua și în continuare să susținem acest sistem. Vă doresc la toți o conferință frumoasă, un eveniment plăcut. Mulțumesc frumos! Vă mulțumim foarte mult tuturor vorbitorilor. Sper să avem într-adevăr discuții constructive, iar pentru a iniția aceste discuții este momentul să constatăm realizările, dar și perspectivele învățământului dual în Republica Moldova. În context, îl invităm pe domnul Silviu Gâncu, șeful Direcției Politici în domeniul învățământului profesional tehnic din cadrul Ministerului, pentru această prezentare. Stimată doamnă secretar de stat, stimați participanți, în continuare o să dau așa în derulare câteva slide-uri cu anumite informații, puncte cheie pe care am considerat astăzi oportun să le scoatem în evidență când vorbim la această conferință sau acest prim eveniment dedicat lansării învățământului dual pentru anul 2024. În principiu, ca și în orice proces, am zis să pornim puțin din istorie, de unde ne-am pornit noi și aici am focusat câțiva ani cheie, pe care am considerat oportun să-i stabilim. Deci am scos în evidență anul 2014, atunci când am fost lansat acest program experimental de formare profesională prin învățământ dual. Aici vin să scot în evidență faptul că acest program a fost inițiat la inițiativa sectorului privat. Deci a fost o inițiativă formată de către Draxler Mayer, destul de insistenți, care au venit la Minister. Și respectiv, noi atunci, într-o perioadă relativ scurtă de 4-5 luni, am reușit într-un final să pornim acest proiect. Respectiv, deoarece acest proiect a fost dorit foarte mult de partea germană, el a avut și roade și noi cumva l-am continuat până când am ajuns în anul 2018 și am aprobat o hotărâre de guvern, prin care am reglementat învățământul dual. Evident că acest proces nu era posibil dacă nu era suportul Germaniei, oferit prin prisma proiectelor care au fost desfășurate în derulare și anumitor experți care au venit de-a lungul timpului. Impresiile noastre atunci, în 2018, erau prin acea hotărâre de guvern să rezolvăm toate întrebările, dar cumva contactul nostru cu reprezentanții la Ministerul Muncii a fost așa, nu chiar constructiv sau neconstructiv deloc, pentru că, din perspectiva noastră, noi vedeam că, de fapt, elevii care sunt în învățământ dual trebuie reglementați prin codul muncii. Ei ne-au zis că n-au nicio treabă acolo, este codul educației, vă reglementați tot ce doriți. Și atunci, din perspectiva asta, în hotărârea de guvern 70, care deja a fost abrogată, noi nu am reușit să stabilim care este statutul elevului în cadrul companiei. Respectiv, problema a rămas să fie deschisă. În același timp, învățământul dual a continuat și deja, oricum, fiind acest statut a elevului asimilat celui de angajat, respectiv am continuat și a derulat acel proces, dar au fost evident că anumite interpretări greșite. Din acest considerent, prin anul 2020 deja am inițiat procedura de lucru la legea învățământului dual, sub diferite forme și aspecte, deci cam ne-a luat 2 ani până am ajuns noi la un consens, să zicem așa, cu noi înșine, până am reușit să ajungem la acele norme și la acele reglementări, când Parlamentul Republicii Moldova, în aprilie 2022, a aprobat legea cu privire la învățământul dual, un document despre care toți dumneavoastră deja îl cunoașteți, l-am citit, discutat. După mine este un document destul de
simplu, concret și cu poziții foarte directe care sunt, dar care cu siguranță mai trebuiește de studiat și de mediatizat în sectorul privat, pentru că legea învățământului dual creează un nou cadru pentru elevii care se află în companie. Deci el nu este nici angajat, nu este nici elev de școală, el este elev în învățământ dual, iar relațiile dintre companie și elev se întemeiază în baza unui contract de formare profesională, unde statutul acestui contract este stabilit la nivelul de lege și este similar acelui contract de muncă care este semnat dintre angajat și angajator. Evident că aceste elemente încă mai trebuie discutate, analizate și informate sectorul privat despre aceste oportunități, pentru că acesta este un nou temei, o nouă procedură, de fapt așa cum este, am văzut în țările germanice, când elevii în învățământul dual au linii separate de evidență financiară economică. Noi, evident că acum o să vorbesc despre cifrele, sunt destul de modeste ca să venim cu astfel de inițiative, dar dacă, cum spunea domnul președinte, reușim până în 2030 să avem peste tot dual, cu siguranță reușim să modificăm și evidența contabilă, financiară, administrativă a elevilor din învățământul dual. Ultimele realizări la nivel macro, așa, deci noi le-am avut în anul 2023, realizări prin care, în principiu, am elaborat acel regulament și aprobat cu privire la compensarea costurilor unităților din învățământul dual. Din analizele noastre am constatat că, de fapt, noi, practic, suntem unici în regiune, în alte continente n-am făcut căutări să vedem dacă se implementează în general învățământul dual, dar, în principiu, această practică, cumva, am luat noi această inițiativă ca și stat și doar în Republica Moldova se compensează din bugetul de stat bani pentru sectorul privat. Evident că fiecare sistem, atunci noi când am mers și am văzut, de fapt, cum se întâmplă în Germania, Elveția, Liechtenstein, inclusiv Austria și în alte țări, învățământul, în fiecare sunt anumite elemente specifice. Chiar dacă mergem și în Elveția și Germania, structurile sunt diferite și, în principiu, este diferit în dependență de mediul economic. Noi l-am dezvoltat așa cum am reușit la noi, astfel încât el să fie unul viabil și funcțional. Și atunci, din această perspectivă, am creat acel regulament. Banii, cu păreri de bine, erau deja bugetați în legea bugetului de stat și atunci doar a trebuit să ne ajustăm politici la bani. Nu este o noutate că atunci când noi vrem să venim cu o inițiativă nouă, respectiv să adăugăm ceva bani acolo, domnul ministru are foarte mult de lucrat, inclusiv cu noi, pentru că de fiecare dată când solicităm bani, deschiderea la Ministerul Finanțelor este întotdeauna, dar în limita bugetului care îl avem. Și atunci noi întotdeauna vrem mai mult. Din această perspectivă trebuie să găsim, iată, consens și cum noi putem să reușim să ne dezvoltăm. Astfel încât în anul 2023 noi am aprobat regulamentul, regulamentul a fost pus în aplicare și deja urmează să venim și cu câteva actualizări. Ținând cont de țintele care le sunt, evident că cifrele acestea toate sunt cunoscute de către dumneavoastră, atunci când am pornit cu 29 de elevi în anul 2024, propriu zis și am ajuns în 2014, adică am pornit cu 29 și am ajuns în 2024, respectiv cu 1700. Graficul acesta urmează un an următor, care ne-am propus în ținta de 2000, deci cumva ar fi așa diferența cam din 2014-2015 și 2023-2024, cam așa trebuie să arate pentru anul viitor, ținând cont de numărul de elevi care noi ne l-am propus. Deci este, zicem noi, o creștere constantă care vine să ne asigure sustenabilitatea și dezvoltarea în sectorul privat. Un alt element, nu mai puțin important, sunt partenerii care sunt implicați, agenții economici, instituțiile de învățământ și dacă la nivelul instituțiilor de învățământ aș menționa că numărul este relativ constant și ține de anumite oportunități pe sector, la nivel de mediu privat procedurile sunt destul de diverse. Avem situații când vin 20 de companii, pleacă 30 și respectiv invers. Procesul este în continuu, în dezvoltare și avem anumite parteneriate care au fost pornite în trecut, apoi a fost criza pandemică, criza economică și respectiv pe undeva ceva nu a funcționat exact la fel, dar partea bună este că noi deja suntem o comunitate destul de largă, destul de multă și avem potențial pentru ca în acest an 2024 să ne consolidăm toate forțele astfel încât să reușim. Ținta noastră la nivel de agenții economici pentru anul viitor ar fi cam la 200 ne orientăm, adică de la 140 creșterea
să fie cam așa. Nu neapărat ne focusăm numai pe cifra de câți agenți economici cu unul mai mult sau mai puțin, dar ținta este pentru elevi, pentru a asigura mai multă relevanță și mai multă calitate studiilor. Deoarece subiectul de buget întotdeauna a fost unul sensibil, am vrut să scot aici în evidență realizările noastre pe, sub acest aspect de economico-financiar. Deci menționam că noi am creat acel sistem de compensare a costurilor, deci pentru anul 2023 am avut un buget de 10 milioane la Ministerul Dezvoltării Economice și Digitalizării. Cu păreri de rău am reușit să valorificăm doar 3,5 milioane de lei, în sensul că nu toți dumneavoastră, mă refer la sectorul privat, vă regăsiți în această listă care este afișată pe ecran, dar suntem deja convinși că se va reuși în acest an să valorificăm toți acei 10 milioane de lei care sunt aprobați în legea bugetului de stat pentru anul 2024 și așa cum noi am avut discuții anterioare cu Ministerul Economiei și Dezvoltării Regionale, Ministerul Dezvoltării și Digitalizării și Ministerul Finanțelor, eventual să mărim această sumă dacă vor fi solicitări din partea sectorului privat. Aici, la fiecare companie, eu cumva am afișat cu careva număr. Acest număr reprezintă numărul de elevi care au fost instruiți prin învățământul dual, pentru că sistemul de compensare pe care noi l-am gândit și l-am aprobat este cumva unul focusat pe elev. Cât pentru să stabilești un anumit cost deductibil dintr-o anumită procedură, cât poate fi compensat și atunci acest cost se mulțește numărul de elevi. Din acest aspect, cumva spuneam că deoarece noi am pornit cu compania Draxelmeier și la ei au fost cei mai mulți elevi, 113, deci Draxelmeier a primit de la bugetul de stat peste 800.000 de lei mijloace financiare. Desigur că ele cumva proporțional au fost cam la fiecare, în dependență iarăși de costurile care au fost. Pentru anul 2024, deja cum a menționat domnul ministru, avem ținta stabilită de către 2.000 de elevi. Aici am vrut să scot în evidență că noi în anul 2023 am reușit să matriculăm 1.000, deci ceea ce înseamnă că pentru acest an ne propunem să dublăm numărul de 2.000 de elevi. Ce ar însemna aceasta? Că noi în sistem avem 1.700, din acei 1.700 cam vreo 700-1.000 vor absolvi și vor rămâne cam, să zicem așa, 800 și plus cei 2.000 care ne propunem, deci ar trebui să ajungem la o cifră de sub 3.000 de elevi în anul următor de studii. La nivel de scrisori de intenții, vreau să spun că ne-am mobilizat, numărul l-am dublat, triplat sau poate chiar mult mai mult. Această cifră este dinamică, în continuu schimbare, deoarece noi suntem în dialog continuu și în acest an noi am reușit prin prisma atelierilor, pornind din octombrie anul trecut, să diseminăm informația, cred că în peste 400-500 de unități economice, prin care i-am informat despre oportunități de învățământ dual. Evident că nu toți încă au dat curs acestor inițiative ale noastre, dar noi cumva investim și informăm sectorul privat. Ținem să credem că inclusiv prin evenimentul de astăzi, companiile vor fi mai deschise și vor examina la modul mai practic și mai serios cum se pot implica în a asigura procesul de formare a forței de muncă, pentru că din perspectiva noastră, cu păreri de bine, toți au lipsă de cadre. Și atunci, dacă au lipsă de cadre, noi venim cu această oportunitate de a asigura și cu a participa împreună în formarea lor. Pentru că atunci, dacă ar fi tot bine și frumos, probabil n-ar trebui noi să venim cu atât de multă inițiativă și această deschidere vine în special în contribuire la dezvoltarea sectorului privat. Deci menționam că în prezent avem cam la 1950 de cereri pentru elevi. Mai avem și unele companii care încă nu și-au formulat aceste cereri. Țin să cred că noi vom depăși această cifră de 2.000 de cereri. La nivel de unități economice avem 116 unități economice care au depus solicitări sub aproape 180 de programe, pentru că în unele unități economice sunt 2, 3 sau chiar 4 programe de formare profesională. Și la nivel de instituții de învățământ, 46 de instituții din cele 88 care sunt instituții publice, sunt deja solicitați comparativ cu 30. Deci observăm că, de fapt, numărul de instituții este unul mult mai mare din acest considerent și avem astăzi o participare mai masivă, să numim așa, a instituțiilor de învățământ. Evident că dacă ne-am focusat și ne-am stabilit aceste termene, urmează să analizăm și să monitorizăm foarte serios cum realizăm noi această procedură, pentru că mesajul din partea noastră către instituții vine așa. Deci, odată ce agentul economic a formulat că dorește să formeze prin învățământ dual
respectiv X elevi, 10, 20 sau 100 cât sunt ei, pentru toți noi din sectorul educației, aceasta este o sarcină concretă și noi trebuie să facem tot posibilul pentru a o realiza. Din perspectiva asta, noi am remis o circulară a numărul 2133, prin care am solicitat instituțiilor să se mobilizeze, să facem mai multe campanii de informare, să informăm elevii, să conectăm adrese de e-mail, telefoane, respectiv ca să reușim să imatriculăm la concursul de admitere. Din această perspectivă, cum menționa domnul ministru, noi ne întâlnim bisăptămânal și discutăm despre ce se întâmplă, iar instituțiile, la fel, cum am zis noi în circulară, din 19 aprilie ne vor raporta o dată la două săptămâni ce au făcut, ce au reușit, noi vom monitoriza și respectiv vom ajuta instituțiile să se mobilizeze ca să aducem mai mulți elevi în învățământ dual, astfel încât când ajungem, nu știu, și în data de 27 iulie, toate cererile pentru dual să fie completate. Să nu așteptăm noi data de 29 august. Desigur că pe lângă aceste evenimente avem alte două evenimente în premieră care cumva tot au fost sugerat de către domnul ministru ce ține de târgul de cariere, desfășurat în prisma Centrului de Excelență și Caravana Profesorilor. Caravana Profesorilor, un eveniment așa mult așteptat de către instituțiile noastre, pentru că toți cunoaștem că instituții de învățământ general nu prea, sau ne privesc ca pe niște oaspeți nepoftiți în mare măsură. Și atunci noi cumva ne-am făcut loc ca să fim prezenți în fiecare gimnaziu și din această perspectivă trebuie să asigurăm că în fiecare gimnaziu toate instituțiile de învățământ profesional tehnic se duc la elevi, elevii cunosc despre meserii, cunosc despre profesii, specialități și vor lua o decizie corectă în luna iulie, atunci când vor decide să meargă la liceu sau să vină în învățământ profesional tehnic. Cu referire la unitățile economice, am menționat că noi acum suntem într-un proces de a actualiza hotărârea 97 din 2023 cu referire la acel regulament de compensare. Venim cu unele ajustări și, în mare măsură, elementul de impact pentru sectorul privat, în mare măsură, ar fi că cei de la ODA și-au asumat să elaboreze un ghid privind depunerea cererii de solicitare pentru compensarea costurilor, astfel încât să fie deja mult mai clar care este procedura, pentru că avem o experiență de peste 25 de companii care deja și-au depus dosarele și atunci s-a format cumva o anumită viziune foarte clară ce și cum trebuie să facem noi. Ce urmează? Avem foarte multe de făcut. Eu doar într-un slide am specificat pe această dimensiune. Deci, în primul rând, trebuie să pregătim unitățile economice pentru a realiza învățământ dual. Din acest aspect, trebuie să ne asigurăm că avem suficienți maestri instructori. Avem deschiderea colegilor de la Camera de Comerț și Industrie pentru a asigura formarea continuă respectivă a celor maestri și, desigur, ca să realizăm procedura de constatare a conformității. Noi la conformitate de fiecare dată discutăm de ce este necesar, cum este necesar și de fiecare dată când mergem în companie constatăm că de fapt această vizită este binevenită pentru că a lăsa acei tineri de 16 ani pe mâna doar a instituției și agentului economic nu este suficient să nu așa de serios pentru că sunt foarte multe întrebări și proceduri și chiar noi și cu colegii la Draxel Mayer după ce am implementat în vreo 3-4 ani învățământ dual, am constatat că totuși este mai bine ca în Draxel Mayer, lângă sectorul lor de producere, să fie o sală amenajată cu caracter practic, în care anumite activități se desfășoare și atunci, prin această procedură de constatare a conformității, are loc o discuție prin care compania înțelege cât de pregătită este pentru învățământ dual și, eventual, ce mai trebuie să facă astfel încât să poată să formeze elevi în învățământ dual. Nu va fi o noutate dacă noi o să specificăm că, de fapt, prima experiență în învățământ dual a sectorului privat nu a fost cea mai reușită. Și când spun că nu a fost cea mai reușită, fac comparativ cu următoarele experiențe care sunt în următorii ani de studii. Pentru că în primul an de studii întotdeauna a fost mai complicat. Îmi aduc aminte cu o anumită companie în care a investit, a luat anumiți tineri în învățământ dual, după ce a format, niciunul nu a rămas în companie. Respectiv, compania a rămas așa mai în stare de șoc. Dar în următorul an totuși s-a decis și s-a implementat mai mult și atunci deja cam jumătate din ei rămân în companie și activează. Din această perspectivă, avem plasat aici și în poziția 3, realizarea concursului de admitere. Deci invităm tot sectorul privat să se implice în procesul de selectare a tinerilor, să nu lăsăm acest exercițiu doar pe seama instituției de învățământ, pentru că instituția de una singură, oricât de motivată nu ar fi ea pe intern și extern de către minister,
Nu vom reuși să aducem în cadrul companiei cei mai bine intenționați elevi. Din acest considerent, participarea tuturor este aici esențială. Desigur, la nivel de instituții și companii ar urma să fie semnate toate actele corespunzătoare, acord de cooperare, elaborarea planului de învățământ, respectiv de actualizarea curriculei. Din acest aspect, însă, precizez că noi planul cadru l-am modificat în vară, prin ordinul 1003. El este unul mult mai practic și mai deschis. Spre exemplu, cum spuneam anterior, ruta de parcurgere nu se mai aprobă de minister, dar doar de către părți. Și elementul de partajare a timpului orei în cadrul companiei și instituții, cumva l-am lăsat iarăși într-un anumit procentaj cu respectarea minimului prevăzut în lege. Spre exemplu, la nivel de școli profesionale, am zis că în companii elevul se poate afla de la 70 la 80% din timp. Deja rămâne dintre părți să vedem cum noi le gestionăm, pentru că timpul nu este chiar atât de lung. Desigur, din 1 august până în 15 septembrie vine procedura de depunere a dosarelor pentru ODA, pentru compensarea costurilor, și atunci, deja având această experiență, companiile în mare măsură reușesc deja să ducă o evidență contabilă corespunzătoare pentru ca să poată să depună acele solicitări. Și nu ne rămâne decât la 1 septembrie să semnăm toți 2000 de contracte de formare profesională cu elevi în învățământ dual, astfel încât în anul de studii 2024-2025 să ne pornim cu un număr mult mai mare și noi mult mai ambițioși și mai motivați de a realiza în învățământul dual. Cam așa, în linii generale, succint, am vrut să scot în evidență anumite elemente cei ce sunt de învățământul dual. Am lăsat cumva loc și pentru anumite reflexii, întrebări, discuții, dacă ele eventual sunt. De regulă, așa ca și o glumă, după ce vorbesc, nu prea sunt întrebări. Dar vă invit în considerentul în care, nu știu, considerați oportun de a scoate în elemente anumite situații pe care să le discutăm. Desigur, avem această oportunitate să o facem și la final, atunci când ne propunem la nivel de concluzii să tragem linii la evenimentul nostru de astăzi. Și așa cum spuneam, sugestii nu sunt, o să rog pe doamna Moveleanu, șefa secției învățământ dual din cadrul Camerei de Comerț și Industrie, conform agendei, să continue activitatea în cadrul conferinței printr-un panel de parteneriate pe care noi le-am stabilit din timp și pe care am vrut să le scoatem în evidență în cadrul acestei conferințe, ca fiind unele practici mai specifice, așa, pe care noi am putea să le luăm în considerație. Doamna Moveleanu. Îmi mulțumesc, domnul Silviu Gâncu, onorată asistență, distinși participanți, cu bucurie și cu recunoștință vă salut și vă zic bine ați venit la conferința națională dedicată învățământului dual în Republica Moldova. Pentru noi este o onoare, Camera de Comerț și Industrie, că în parteneriat cu Ministerul Educației și Cercetării am reușit astăzi să ne reunim actanții cei mai importanți ai învățământului dual, actanți care astăzi vom reuși împreună să promovăm și să dezvoltăm învățământul profesional tehnic dual în Republica Moldova. Este o conferință în care noi ne-am propus să exteriorizăm și să valorificăm bunele practici a parteneriatelor de succes. Deoarece suntem într-o societate în continuă evoluție, în continuă dezvoltare, iar pregătirea forțelor de muncă calificate a devenit o prioritate pentru fiecare dintre noi, cei care suntem prezenți astăzi la acest eveniment, s-a dovedit că anume prin învățământul dual este acea soluție eficientă pentru această dimensiune, iar parteneriatele duale reprezintă un rol esențial în acest proces și cheia succesului în învățământul dual. În acest context, noi ne-am propus ca în cadrul acestei conferințe să avem o discuție în cadrul unui panel cu cele mai de succes parteneriate în învățământul dual, așa cum le zicem noi, parteneriate care pregătesc elevi la diferite domenii. O să vorbim cu reprezentanții parteneriatelor care pregătesc elevi de nivelul 4 în domeniul IT, în domeniul energetică, parteneriate care pregătesc elevi de nivelul 3, instituții de învățământ profesional tehnic, din domeniul producerii și din domeniul automaticii. De aceea o să invităm partenerii care au avut grijă să se aranjeze aici
În primul rând, deci o să invităm parteneriatele de succes și anume Centrul de Excelență în Informatică și Tehnologii Informaționale. O să invităm aici la panelul de discuție parteneriatul acestei instituții, compania StarNet. Vă invităm, vă rog. Deci acest parteneriat, deși a luat amploare în anul 2022, a reușit să fie un parteneriat distinct, din considerentul că prin abilitatea acestora ați reușit să atrageți acei elevi, să zicem noi, remarcabili, ca să reușiți să aveți acel concurs la admitere și compania StarNet să fie acea companie norocoasă care să aleagă acei elevi prin proba de aptitudine. Bine ați venit la noi! Totodată invităm un alt parteneriat, reprezentantul Centrului de Excelență în Energetică și Electronică, domnul director, și partenerul acestei instituții de învățământ, compania Premier Energy. Acest parteneriat, de fapt, de asemenea, îl numim unul de succes, din considerentul că reușiți din 2018 să instruiți elevi în domeniul energetică, un domeniu care necesită mai multă atenție, mai multă prudență și vi se reușește cu succes. Colegi, bine ați venit în cadrul acestui panel de discuție. Deci suntem foarte curioși să aflăm cum vi s-a reușit să atingeți acele succese în învățământul dual. Și prima întrebare pentru primul parteneriat, bine ați venit și vă mulțumim că a dat curs acestei invitații, de fapt. Precum ziceam, sunteți un parteneriat deosebit, așa o numim noi de fapt, deoarece sunteți unicii care pregătiți elevi de nivel 4 în domeniul IT și ați reușit prin eforturi comune să aveți acel concurs la admitere și din cei 30 de elevi, compania StarNet, să identifice 15 cei mai buni din cei buni. Cum ați reușit? Și o să rugăm pe domnul Nicșan să ne vorbească ca reprezentant a instituției de învățământ. Cum vi s-a reușit să ajungeți la acest număr și să oferiți această oportunitate companiei StarNet? Bună ziua! Mersi mult de invitație! Am reușit să avem 30 de elevi care au depus dosarele la specialitate rețele de calculatoare, anume la învățământul dual, prin promovarea învățământului dual, începând de la instituția noastră, dar și în afara instituției. Au fost doar 15 locuri și concursul a fost foarte mare. Avem elevi foarte buni care au aplicat la acest învățământ dual sau la această specialitate. Iarăși am reușit datorită faptului că de mult timp comunicăm cu compania StarNet și avem parteneriate nu doar în învățământul dual, dar avem parteneriate și pe alte domenii, respectiv facem promovare anume companiei date și anume la învățământul dual. Vă mulțumim și vă felicităm pentru un astfel de succes. O să vă rugăm, doamna Ana, să ne vorbiți despre care este rolul companiei StarNet în realizarea unui astfel de succes. Fiindcă ziceam că dumneavoastră sunteți acea companie care ați reușit să selectați elevii. În ce constă această probă de aptitudine? Care sunt cerințele companiei StarNet, astfel încât acești elevi să aibă o pregătire corespunzătoare inițială, astfel încât să fie selectați ca elevi în învățământul dual în compania dumneavoastră? Fiindcă suntem siguri că foarte multe companii și-ar fi dorit să selecteze elevii buni, să-i pregătească pe cei mai buni. Cum se reușește la StarNet să facă acest lucru? Mulțumesc pentru întrebare. Întâi de toate vă salut pe toți. Am reușit să facem această probă de admitere inclusiv datorită acestei oportunități, că ne-ați oferit oportunitatea să organizăm această admitere, să putem face un proces de selecție și datorită deschiderii instituției CEIT, pentru că ei au fost foarte responsabili, au participat împreună cu noi, în rând cu noi, în cadrul acestor probe de admitere, au fost prezenți, după care ne-am și consultat. Deci a fost o muncă de echipă. În termen de criterii pe care noi ne-am axat, ținând cont că acele poziții pe care noi, într-adevăr, am avut oportunitatea să selectăm,
Ținând cont de competențele formate de către instituții, au fost operatori suport clienți, operatori suport tehnic clienți, care implică IT. Și atunci, dat fiind că asta presupune o comunicare cu clientul, noi, întâi de toate, am analizat abilitatea elevilor de a comunica. Deci, noi am avut nevoie să, de oameni cărora le este drag de alți oameni, care știu să comunice, care au abilități de comunicare, care cunosc și română și rusă, mai ales ținând cont ultimele evenimente și contextul de acum în care avem foarte mulți vorbitori de ucraineană și rusă, deci am atras atenție și la acest aspect, și de cunoaștere limbilor, comunicare, cunoștințe tehnice, evident, deși noi învățăm la greu, deci noi la cheie instruim toți elevii și studenții cu care lucrăm, totuși este binevenit când și ei au o anumită pregătire tehnică. Evident, am apreciat momentul ca elevii să știe unde vin, deci atunci când a fost admiterea, pentru noi era conta ca să elevul să înțeleagă unde vine și ce cunoștințe el are, ce, unde crede el acum că participă, deci ce presupune învățământul al. De aici noi puteam să deducem și motivația lui, interesul, deci este important un elev să manifeste interes. Cam astea au fost criteriile de bază. Mulțumim foarte mult pentru cele relatate. Cu siguranță un lucru este cert, că doar când există o cooperare eficientă între instituția de învățământ și unitatea economică, putem vorbi despre un parteneriat cu un astfel de succes. Doamna Ana, vreau să vă rog să veniți cu o precizare vis-a-vis și cu un îndemn și cu o propunere pentru acele unități economice care urmează în perioada ulterioară să desfășoare această probă de aptitudine. Pe ce ar trebui să se focuseze această probă? De ce depinde ea? Ca să fie una de succes. Bineînțeles că depinde de pozițiile în care urmează să fie încadrați acești elevi. Proba se ajustează la necesitățile întreprinderii, pentru că depinde dacă vorbim de produceri sau de servicii. În cazul nostru, competența a avut importanță, competența propriu-zisă, abilitatea și specializarea, dar totodată deschiderea elevului să învețe, motivația dincolo de cea financiară, să zicem așa, comunicarea, pentru că, cum ne place nouă să operăm la Starnet, deci noi nu, chiar și la nivel de angajare, noi nu alegem doar după abilități profesionale, ceea ce noi numim hard skills, adică strict necesare pentru a-ți realiza muncă. Noi foarte multă valoare dăm și abilităților de soft skills, adică abilități umane și psihologice, dacă vreți. Pentru că oricui este plăcut să aibă în echipă și un om cooperant, să nu fie fiecare echipă o insuliță care lucrează autonom, dar să existe această cooperare și ca toți să-și realizeze obiectivele, să țină cont de obiectivele celuilalt, vecinului lui din altă echipă și tot așa. Deci să-și formeze lor algoritm. Nu există o formulă aici, în dependență de așa cum și angajează. Deci trebuie să-i tratăm într-un mod anume ca și pe angajați. Da, mulțumim pentru cele relatate. Domnul Nicșan, se cunoaște că domeniul IT este în continuă dezvoltare, în continuă performanță. Cum reușește instituția dumneavoastră, cu siguranță în parteneriat cu Starnet și cu alte companii care le aveți dumneavoastră ca parteneri, să adaptați documentele curriculare, planul de instruire? Cum vi se reușește acest aspect? Când am pornit învățământul dual, primul lucru care l-am făcut a fost, după ce am semnat acordurile, am mers și am discutat cu companiile ce doresc ca elevii să învețe la această specialitate, la rețele de calculatoare, în învățământul dual. Am stabilit care sunt disciplinele și cum o să fie graficul care o să fie învățat, adică care discipline o să fie învățate în cadrul instituției, care discipline o să fie învățate în cadrul companiei. Doar, iarăși, cu ajutorul parteneriatelor dintre noi și companii,
am făcut acest lucru cu succes. Deci să înțelegem că rolul agentului economic este și în actualizarea acestor documente curriculare, absolut necesare să se actualizeze la o anumită perioadă și implicarea lor este cu multă deschidere, cu multă implicare și vrem despre asta să ne vorbească doamna Ana foarte succint, așa, care este aportul companiei la implicarea unui astfel de proces. Mersi de întrebare. Dacă ne referim la plan de învățământ, curriculă, bineînțeles că ținem cont, prioritate o are acel plan al instituției. Și atunci noi, într-adevăr, cooperăm, îl avem din timp, comunicăm și atunci când sunt elevii la noi, noi ne ghidăm după acel plan și se livrează acea informație și acele sarcini, task-uri care să vină în sensul realizării planului de învățământ. Totuși, și Adrian va confirma, noi comunicăm și în ideea de a ajusta un pic și la, să zicem așa, la piața muncii, adică acel plan, pentru că evident că una este acel plan didactic și ceea ce se învață teoria și învățământul în stil teoretic sau enciclopedic, dar alta este și procesele într-o companie. Și atunci evident că intervenim și noi. Avem și noi partea noastră care au oportunitatea elevii să învețe, să o vadă din mers, din practică, cum decurge într-o companie mare procesul. Și aici este, da, inputul nostru la acel plan, dacă am înțeles bine întrebarea. Da, foarte corect. Vă mulțumim foarte frumos pentru implicarea dumneavoastră. Este doar de apreciat atunci când compania se manifestă în toate aspectele și are un aport esențial în toate procesele. Doar în așa fel putem să vorbim despre un parteneriat de succes. Vă mulțumim foarte mult, stimați colegi, și în continuare o să continuăm discuția cu următorul partener. Deci, de asemenea, ziceam că sunteți un parteneriat absolut de succes, deoarece sunteți unicii care pregătiți elevi de nivelul 4 la domeniul energetic, un domeniu, precum ziceam, un domeniu care necesită foarte multă atenție, foarte multă prudență. Cum vi se reușește Centrului de Excelență în Energetic și Electronic, o să vă rugăm, doamna director, să ne expuneți, ca să mențineți această conlucrare cu Premier Energy, astfel încât partea teoretică a elevilor pe care o obțin în instituția noastră să reușească să fie aplicată în practică în compania Premier Energy. Vă rugăm. Da, vă mulțumesc foarte mult de întrebare. Vreau să salut în numele comunității academice a Centrului de Excelență în Energetică și Electronică întreaga comunitate de aici, din sală. Deci, într-adevăr, comunicarea din 2018 cu agentul economic și-a pus o amprentă bine stabilită și zic eu că avem din 2018 cultivat un nume și o istorie în sensul respectiv. De aceea, paleta de culori din 2018 a fost de diverse culori, așa, deci provocările au fost destul de intense, dar de fiecare dată instituția în parteneriat cu agentul economic a făcut față acestor provocări. Mai mult ca atât, vreau să zic că acest parteneriat între instituție și agentul economic mi-aș permite astăzi să zic, după atâția ani, după trei absolviri, după trei generații, că este școala fără șomeri. De ce zic asta? Școala fără șomeri, dat fiind faptul că aici, în criza energetică în care am avut-o și resimțit-o în întreaga lume, inclusiv și în Republica Moldova, noi trebuie să fim cei care, odată și odată, trebuie să avem parte de verticalitate. Și asta țin să le mulțumesc partenerilor de încredere, le zic eu, care sunt partenerii instituției de învățământ. Și aici am avut nemijlocit acele obiective SMART trasate, cum ar fi îmbunătățirea eficienței, încurajarea inovației, dezvoltarea experienței. Și în sensul respectiv avem parte a un segment, deci pe de o parte beneficiari elevi și pe de altă parte avem beneficiari agenții economici, da? Pe de partea elevului, deci este elevul cu profesia în buzunar,
Iar pe de altă parte, instituția pregătește specialiști care sunt încadrați pe piața muncii și, nu ultimul rând, avem acel agent economic care este satisfăcut și asta ne-o spun partenerii noștri, cei care sunt atât din punct de vedere național și internațional prezenți la examenul de calificare, în special la partea practică a examenului de calificare. Mulțumim, doamna director, cu atâta entuziasm ați redat tot procesul de lucru a dumneavoastră și ați remarcat despre succesul pe care îl aveți, vă felicităm. Și vrem să întrebăm pe doamna Corina, spuneți-vă rog, cum reușiți din 2018 să mențineți acest parteneriat eficient, solid, cum îl numim noi, astfel încât să reușiți și dumneavoastră la nivel de companie, ca elevii cei ce au învățat în instituția de învățământ să reușească să aplice în practică? Da, avem o colaborare și o comunicare foarte frumoasă din anul 2018, de iată 6 ani. În tot acest parcurs am instruit împreună 33 de elevi, dintre care 8 sunt angajați în serviciile noastre de specialitate. În cadrul programului de învățământ dual 2022-2024 sperăm să-i angajăm pe cei 6 elevi pe care îi avem pe listă, deja le-am pregătit ofertele de muncă și la finele anului viitor școlar, la fel, avem încrederea că cei 8 elevi se vor angaja în cadrul departamentelor noastre. E simplu, prin comunicare permanentă și colaborare între instituții, care e una fructuoasă și constructivă, dar altfel nici nu ar putea fi, dacă nu ne-am sprijinit unii pe alții, nu am putea duce la bun sfârșit programul educațional. Începem colaborarea noastră încă de la exprimarea intenției noastre de colaborare, de la semnarea acordului de cooperare între instituții și urmează în cadrul tuturor proceselor care stau la baza organizării învățământului dual. Promovarea programului de învățământ dual pe social media, pe pagina noastră web, mai nou am participat la târgurile de cariere organizate în instituția de învățământ. La fel participăm în cadrul admiterii elevilor în instituția de învățământ. Este ziua când mergem la centru de excelență pentru a ne cunoaște elevii, pentru a face cu ei o probă scrisă, dar și un interviu oral, astfel încât să-i cunoaștem mai bine pe cei care vor păși pragul Premier Energy Distribution. La fel avem ședințe periodice cu instituția de învățământ, unde ne întâlnim atât cadrele didactice, cât și maestri instructori din cadrul companiei și discutăm acest parteneriat strategic al nostru, dar și toate problemele care apar pe parcurs și cum putem să le gestionăm ca să îmbunătățim lucrurile. Cam asta e, printr-o comunicare și colaborare insistentă și permanentă. Vă mulțumim, doamna Corina. Este doar de admirat că compania de renume din țara noastră, precum este Premier Energy, a reușit să se implice în învățământul dual și să aibă un succes atât de remarcabil. Aveți doar aprecierile noastre. Doamna director, vorbeați despre faptul că școala noastră este o instituție fără șomeri. Care este secretul școlii dumneavoastră? Care sunt acele modalități pe care le utilizați astfel încât elevii să fie bine pregătiți pentru piața muncii? Care este aportul instituției de învățământ la acest aspect? Da, vă mulțumesc de întrebare. Sigur că aici nu putem să dăm trimiterea și laurei numai pentru instituție. E clar că aici avem partea de triade sau mult mai multe triade în parteneriate cu instituțiile de învățământ, agenții economici, Camera de Comerț, Ministerul Educației și Implementarea Politicilor Educaționale, astfel încât punându-le toate pe o linie, să zic așa, să le aliniem ca echipă, numai atunci în unitate avem succesul. Vă mulțumim că, repetat, ați pronunțat că doar printr-o colaborare eficientă între toți actanții implicați în proces putem realiza învățământul dual calitativ în Republica Moldova. Doamna Corina, suntem curioși să aflăm, elevii pe care îi pregătiți dumneavoastră pe dimensiunea învățământului dual, cât sunt ei de pregătiți pentru a face față tuturor cerințelor și provocărilor pieței muncii și în special companiei Premier Energy? Reușiți să-i angajați după finalizarea studiilor?
Da, avem elevi buni, elevi dornici de a activa în domeniul electroenergetic, care nu este unul simplu și ușor, dar ne bucură faptul că împreună cu instituția de învățământ am reușit să creăm și să coordonăm acea parte a instruirii practice pe care ajung să o realizeze în cadrul companiei. Și acest program de instruire practică la FEM l-am aprobat împreună cu instituția de învățământ pe toate disciplinele, am elaborat o curiculă și ne-au oferit tot sprijinul. Și această instruire practică constă din două etape. Atunci când elevii vin la companie, noi le-am pregătit un program de instruire teoretică timp de o săptămână, timp în care profesorii și mentorii noștri, care sunt inginerii noștri profesioniști, șefii noștri de servicii, ei vin în fața elevilor și le vorbesc despre activitatea companiei, despre tot ce urmează să se întâmple pe parcursul celor 2 ani de studii, dar în mod special li se vorbește despre securitatea electrică la locul de muncă, un aspect pentru care noi, cărui noi acordăm o importanță majoră. Și la final au parte de un examen pentru obținerea categoriei gradului 2 de securitate electrică pentru a obține această legitimație cu care au dreptul să lucreze în instalațiile electrice. Desigur, fără suportul instituției cu cunoștințele teoretice nu am reușit să realizăm atât de multe lucruri și le mulțumim pentru sprijinul și suportul acordat. Mulțumim, doamna. Dar vroiam să vă mai spun că în afară de instruirea teoretică, ei parcurg și o instruire practică la companie, astfel încât acest grafic de repartizare în servicii, noi l-am elaborat la fel pe discipline și împreună cu instituția de învățământ. Ei sunt grupați câte 2 elevi și fac practica câte 2 săptămâni în toate serviciile de activitate ale companiei, fie că este vorba de exploatare evidenței, întreținerea rețelelor, linii de tensiune înaltă, stații de transformare, așa încât la finalul instruirii practice elevii să poată decide singuri care este calea lor mai bună în cadrul companiei și în care serviciul s-ar vedea mai integrat și mai bine așezat, să zicem așa. Deci dumneavoastră reușiți să implicați elevii să utilizeze toate tehnologiile pe care le aveți în timpul instruirii practice? Da, noi avem un centru de instruire unde avem săli de curs, avem un poligon cu toate instalațiile electrice similare celor care se află pe teritoriul Republicii Moldova și ei, în condiții reale de muncă, încearcă să facă activități de exploatare instalațiilor electrice. Mulțumim foarte mult de cele relatate de compania Premier Energy. Ziceam că este doar de remarcat și doar de mulțumit ceea ce faceți dumneavoastră pe dimensiunea învățământului dual. Stimați colegi, vă mulțumim foarte mult că ați fost atât de deschiși, atât de sinceri și sperăm că toți cei prezenți în sală, mă refer la unitățile economice noi implicate în sistem, instituții de învățământ, avem 15 instituții care urmează din anul 2024-2025 abia să implementeze învățământul dual, cele relatate de colegii noștri vor fi de folos și veți reuși aceste bune practici să le implementați în instituțiile dumneavoastră, în unitățile economice ale dumneavoastră, astfel încât să ne întrunim în următoarele ședințe, conferințe și cu fiecare de dumneavoastră și să reușiți să vă remarcați prin acel succes pe care îl obțineți pe dimensiunea învățământului dual. Vă mulțumim foarte mult pentru ceea ce faceți! Discuțiile noastre urmează să se continue și mai avem astăzi ca invitații speciali, să le zicem așa, încă 2 parteneriate, 2 instituții de învățământ profesional tehnic. Deci o să invităm aici pe reprezentantul instituției de învățământ școală profesională numărul 5 din Chișinău, doamna Maria, vă invităm, împreună cu partenerul Unitate Economică Carmez. Deci aveți o experiență începând cu 2021, pregătiți elevi în domeniul producerii. Ziceam că și dumneavoastră vă remarcați prin faptul că sunteți un parteneriat de succes și despre ce merge vorba urmează să discutăm în continuare. Totodată vrem să invităm aici reprezentantul școlii profesionale, de asemenea numărul 5, 2 de 5 avem astăzi ca invitați, din Bălți, doamna Caraiman, vă invităm, vă rog, în parteneriat cu o companie
renumită în țara noastră, compania Draxi-Müller, doamna Ecaterina, vă invităm. Ziceam că sunteți acel parteneriat care a pus baza și temelia învățământului dual în Republica Moldova. Sunteți acel parteneriat care anul acesta împlinește 10 ani de implicare activă, de conlucrare eficientă, de succese remarcabile și, desigur, de provocări. Și pentru asta vrem să venim cu un mesaj de felicitări și de aplauze pentru acest parteneriat, care cu adevărat este unul remarcabil în Republica Moldova și care de la acest parteneriat am reușit fiecare dintre noi să învățăm foarte multe lucruri utile și am reușit în timp să ne dezvoltăm și astăzi să ne bucurăm de rezultatele pe care am reușit să le înregistrăm. Stimați colegi, bine ați venit la acest panel de discuție. Vă mulțumim că ați dat curs invitație noastră și să vă împărtășiți astăzi cu toate bunele practici, experiențele pe care le aveți pe dimensiunea învățământului dual. Și o să începem cu primul parteneriat, compania Carmes și școala profesională numărul 5. Ziceam că sunteți de succes din faptul că dumneavoastră sunteți cei care reușiți să angajați elevi după finalizarea studiilor pe dimensiunea învățământului dual. Reușiți să atrageți acești elevi să activeze și în perioada de practică. Asta noi ne-am convins când am venit să desfășurăm conformitatea la compania dumneavoastră. Și ne interesează foarte mult să aflăm rolul maestrului instructor, pe care noi ca cameră de comerț atât de mult îl vociferăm și zicem că cele relatate în legea învățământului dual 110, că maestrul instructor trebuie să posede acele competențe psihopedagogice, să posede acele 20 de credite, precum este prevăzut în lege, are un rol esențial. Și că maestrul instructor reprezintă acea coloană vertebrală, deoarece nu doar învață acest elev, îl instruiește, dar și îl monitorizează, îl motivează, anume să se angajeze. Din experiențele țărilor europene, noi am preluat următorul aspect. Că anume maestru instructor are sarcina de a motiva elevul să se angajeze în cadrul companiei. Ziceți-mi, vă rog frumos, doamna Maria, o să încep cu dumneavoastră. Ce rol are maestru instructor în instituția de învățământ? Bună ziua, vă spun și eu. Mă bucur că astăzi suntem aici cu partenerii noștri, parteneri fideli și... Doamna Cristina o să vorbească despre rolul maestrului în unitatea economică, sigur, dar vreau să spun că maestrul instructor a instituției de învățământ are un rol numai puțin important. Și știm noi toți cei care venim din instituții de învățământ că maestrul instructor pentru elevi este și mamă și tată, cum zic mulți profesori, maestri. Ei sunt cei care îi ghidează, ei sunt cei care le știu toate durerile, ei sunt cei care știu toate succesele și ei sunt cei care îi îndrumează, sigur că și chiar și cei care au venit la instituție să vadă ceva sau nu știau prea bine meseria din talp așa, datorită maestrului instructor a instituției de învățământ, clar că ei, marea majoritate rămân. Rămân și nu numai rămân, dar îndrăgesc meseria la care depun documentele și urmează să vină la unitatea economică, unde clar că de acum rolul și-l are maestrul instructor al unității. Mulțumim, doamna Maria. Este important pentru noi să conștientizăm că maestrul instructor din instituție are un rol esențial și anume pe dimensiunea conlucrării cu maestrul instructor din unitate economică. Și în continuare am să rog pe doamna Cristina să ne vorbească că sunteți dumneavoastră anume acea care ați trecut prin acel curs de formare a maestrilor instructori în cadrul Camerei de Comerț și Industrie și vreau să afirm că cu atâta dăruire, cu atâta responsabilitate ați reușit să faceți față acestor provocări și am văzut succesul în implementarea tuturor competențelor psihopedagogice pe care le-ați acumulat la noi la cameră în cadrul companiei. Și ziceam că am văzut elevi angajați și elevi care se atrag în compania dumneavoastră. Care este rolul anume a dumneavoastră în calitate de maestru instructor pentru compania Carmes?
Bună ziua tuturor! Vreau să fac o mică introducere. Colaborăm frumos cu Școala Profesională numărul 5 din anul 2021 prin acordul de cooperare. Tot atunci am absolvit cursul de psihopedagogie, oficial maestru instructor a companiei sunt. Rolul maestru este de a asigura instruirea la cel mai înalt nivel, o dezvoltând abilitățile necesare pentru angajator a elevului, asigurând atât cu materiale, echipamente tehnice și participând la probele de susținere și calificare profesională. Suntem, în primul rând, pilonul, cum și ați menționat, pentru elevi care se află la noi, la practică. Îi susținem atât fizic, moral, cât și profesional. Oferim toată susținerea noastră. Suntem deschiși, colaborăm la direct, facem mereu toate discuțiile și toate probele, să-i spunem așa, practice, la nivelul cel mai înalt. Am considerat absolut oportun să discutăm acest subiect, deoarece foarte multe companii cumva tratează implicarea maestrului instructor total diferit și pregătirea psihopedagogică nu atât de importantă. De ce am vrut să menționați anume dumneavoastră ca reprezentant a companiei cât este de important ca maestrul instructor să aibă această pregătire, astfel încât să asigure conlucrarea și comunicarea eficientă cu acest elev și numai așa puteți să ajungeți la acel succes pe care, de fapt, l-a remarcat și compania Carmes. Mulțumim foarte frumos pentru cele relatate și, în continuare, avem o... Da, doamna Maria? Mă scuzați că intervin, dar chiar vreau să spun, noi suntem instituții care avem colaborare cu 7 unități economice. Vreau să zic că rolul maestrului instructor, care a trecut peste cursurile acestea de instruire ce ține de psihologie, pedagogie, este obligatorie și este, are un rol important, fiindcă noi vedem diferența în colaborare și în starea de bine a elevilor noștri la instruire practică, adică în unitatea economică, acolo unde maestru instructor a trecut psihopedagogie, da, cursurile care le organizează cu succes Camera de Comerț și acolo unde psihopedagogie este mai puțină și tratarea elevilor este un pic altfel și clar că bunăstarea și psihologică a elevilor este diferită și posibil aceasta contribuie și la angajarea după. Mulțumim, doamna Maria, ați punctat și ați venit cu un mesaj, probabil, așa am înțeles eu, către toate unitățile economice, ca să se atârne serios în pregătirea maestrilor instructori, deoarece succesul companiei și succesul învățământului dual se datorează în mare parte acestora. Și un subiect care este actual la ordinea de zi și foarte important pentru noi, s-a vociferat astăzi și de către ministrul Dan Perciun, că urmează să realizăm comanda de staff. Doamna Maria, dumneavoastră ca reprezentant a Școlii Profesionale 5, din partea unităților economice au fost solicitate peste 200 de elevi să aveți la admitere. Spuneți-mi, vă rog frumos, să vrem să vă împărtășiți cu care sunt acele metode care urmează să le aplicați dumneavoastră astfel încât să realizați această comandă de staff, așa cum vi s-a reușit și în anii precedenți. Vedem cum ni se reușește anul acesta. Într-adevăr, avem solicitările unităților economice, avem peste 200 de locuri sau solicitări, da, la diferite programe, dar o să încercăm, fiindcă istoria învățământului dual în Școala Profesională numărul 5 Chișinău nu este așa de mare ca la alții, că la alte instituții am implementat învățământul dual, am început cu prima grupă de 20 de elevi în 2020, am încercat cum se face chestia aceasta, am încercat să identificăm un agent economic care a binevoit și a dorit să implementăm împreună această formă de învățământ, anume învățământul dual.
Am avut succes cu prima promoție, cu primii elevi, am înmatriculat 20 am avut la finele, adică după 2 ani de zile. Cam mai apoi, încetul cu încetul, am avut 3 companii, în 21 am început parteneriatul și cu Carmezu inclusiv. S-a mărit numărul unităților economice, s-a mărit numărul elevilor care depun dosarele anume pentru învățământul dual și să știți că vin doar pentru învățământul dual și nici de cum nu vor, adică elevii când vin bine informați, deciși că ei vor anume la învățământul dual. Posibil se datorează faptului că noi, ca instituție, dar să știți că o facem nu doar de unul singur, avem sprijinul agentului economic, poate nu chiar toți, dar mulți din ei ne sprijină și dacă în 22 noi, ca instituție, am implementat sau am început un proiect instituțional, care l-am numit noi atunci Caravana Meseriilor și ne-am propus ca într-un an de zile, într-un an de învățământ 2022-2023 să parcurgem fără susținerea Ministerului Educației, adică a fost un proiect instituțional atunci în școlile, gimnaziile Republicii, ce ne-am propus noi atunci 100 de kilometri de la Chișinău. Să știți că informația când se duce de la instituția de învățământ, mai ales susținuți și prezenți unitatea economică, foarte mult contează, fiindcă ei din start știu concrete condiții care sunt necesare și agentului economic și instituției noastre de învățământ. De aceea, noi, posibil datorită faptului că conlucrăm, și în colucrație, știți, în corelarea aceasta cu agenții economic, noi punem, adică ne străduim și mă bucur că astăzi am auzit așa o frază în discuție, că nu suntem doar parteneri, suntem prieteni. Starea de bine a elevului, atât la instituția de învățământ, cât și la unitatea economică, face mult, spune mult. Elevii transmit lucrul ăsta și posibil de ce avem și acel număr de instituții sau unități economice care solicită anume școala profesională număr 5 din Chișinău, da, la meseriile, clar că din domeniul nostru, ce ține de alimentația publică și industria alimentară. Mulțumim, doamna Marie, pentru cele relatate. Deci un lucru este foarte clar, că pentru a realiza comanda de stat, fără implicare agentului economic, practic este imposibil, de ce vrem aici scoatem în evidență aportul și implicarea unităților economice în realizarea comenzii de stat. Totodată vreau să menționez că compania Carmez este foarte activă, am și vizualizat implicarea dumneavoastră în organizarea evenimentului Caravana Meseriilor. Vreau aici, doamna Cristina, să menționați care este rolul Caravanei Meseriilor în implementarea învățământului dual și dacă aceasta are un aport asupra angajabilității tinerii, ulterioarei angajări ai tinerilor. Rolul este foarte important. Pot să zic direct proporțional cu succesul angajărilor după finisarea deja studiilor elevilor. Susținând instituția de învățământ și fiind prezenți la astfel de evenimente, relatăm direct din sursele noastre informația care se petrece însăși în compania noastră. Astfel, elevul mai ușor percepe și primește tot ce și se relatează, fiind mult mai interesat însăși de propunerea sau de a fi curios, cel puțin, de a studia însăși meseria sau profesia dată. Prelucrători mezelor, ciuntolitori, tranșatori sunt niște meserii bine plătite și indiferent de toate circumstanțele care se vor dezvolta la noi în țară și în afara țării, cred că vor fi mereu solicitate și întrebate. Respectiv, noi susținem foarte mult instituția de învățământ și suntem mereu alături la oricare solicitare, propunere, suntem deschiși și oferim tot suportul nostru.
Este doar de admirat receptivitatea dumneavoastră, nu doar la solicitarea instituției de învățământ, dar vreau să menționez că și la toate evenimentele pe care le organizează Camera de Comerț și Industrie, dumneavoastră sunteți cei care dați curs, sunteți cei mai receptivi. Vă mulțumim pentru aportul, pentru implicarea și cu siguranță succesul, așa cum am și menționat, unui parteneriat se datorează unei conlucrări eficiente între toate părțile implicate în proces. Și foarte succint așa ne interesează, doamna Cristina, câți reușiți să angajați după absolvire, deoarece acest subiect este unul sensibil pentru toate unitățile economice, toate acestea visează cumva ca să angajeze un număr cât mai mare, cum se reușește și cu ce propunere veniți pentru unitățile economice care visează la o astfel de succes? Noi avem un mic secret și o să-l dezvălui acum. Avem o rată de angajare foarte mare, consider eu așa, din 100%, 80% la noi rămân angajați în cadrul muncii, elevii care absolvesc, da, școala. E simplu de tot, remunerăm conform contractului profesional, ceea ce ține de ca salariul minim pe economie, cât și motivăm suplimentar un procent din volumul de lucru. Nu trebuie să uităm. Elevii își depun tot efortul, la fel ca și un angajat. Pentru a fi motivat, respectiv, trebuie remunerat. Fără remunerație, omul își pierde inițiativa de a-și depune efortul și de a face careva sarcini puse de angajator. Asta e tot secretul. Mulțumim pentru acest secret, doamna Știți, Maria. Știți, vreau eu, ca de obicei, trebuie să mai spun unele lucruri care Cristina, mă rog, că din modestie, da. Să știți că elevii se angajează ulterior 80%, poate nu-i cel mai mare, că undeva este și 100%. Dar în domeniul nostru, și mai ales dacă vorbim de carmez, este o meserie foarte grea. Și în condiții, fiindcă vă dați seama că se lucrează cu carnea nu la temperaturi de 25 de grade sau 30, dar invers, 8-7 grade. Condițiile sunt specifice meseriei și nu e atât de ușor. Dar, pe lângă motivația financiară, fiți siguri, stimați reprezentanți ale unităților economice, este, și mă repet, nu odată este implicarea maestrului instructor din companie, din unitate. Este relația elev-angajat, fiindcă cu părere de rău sunt și situații așa mai dificile, angajații altfel privesc lucrurile, dar dacă maestrul instructor știe concret ce are de făcut, știe că ăștia sunt elevi care urmează să fie învățați și după aceea și remunerați și motivați să fie implicați în procesul de angajare, se datorează anume în marea parte omului care este alături. Adică primul om este maestru instructor de la unitatea economică. Și clar că sistemul interior al acestei unități. Ca concluzionare, angajabilitatea tinerilor în învățământul dual după finalizarea studiilor pe dimensiunea sistemului dual este în mâinile dumneavoastră, stimați agenți economici. Ăsta este mesajul. Felicitări pentru un astfel de parteneriat, pentru că reușiți să-l mențineți și să-l dezvoltați, deoarece n-am menționat, dar compania Carmez urmează să-și majoreze numărul de elevi, urmează să-și certifice și alți maestri instructori și vă mulțumim pentru atitudine, corectitudine și pentru că realizați învățământul dual la nivel calitativ, ceea ce ne dorim foarte mult în Republica Moldova. Și în continuare urmează să avem o discuție interesantă, așa precum ziceam, cu un parteneriat care este unul remarcat în Republica Moldova, un parteneriat de succes, un parteneriat care astăzi ne-am propus prin prisma acestor discuții. Dumneavoastră să fiți cei care să veniți cu mesaje în adresa unităților economice care implementează învățământul dual și poate din anumite aspecte nu prea li se reușește,
cât și pentru unități economice care sunt la început de cale. De aceea, discuția noastră astăzi va fi focusată cu dumneavoastră, începând cu reprezentantul instituției de învățământ, doamna Caraiman. O să vă rugăm foarte mult să vorbiți din perspectiva dumneavoastră, cum ați reușit să mențineți această conlucrare frumoasă de 10 ani de zile cu compania Draxi Mahler. Care sunt acele lecții, acele bune practici care ați putea astăzi să le relatați colegilor dumneavoastră, astfel încât să devină și ei acele instituții de succes și respectiv să preia de la dumneavoastră toate aceste experiențe frumoase despre care astăzi vrem să vă rugăm să ne vorbiți. Da. Bună ziua, stimați colegi! Îmi permit, bună ziua, stimat secretar de stat, stimat domnul Gâncu, parteneri, îmi permit să zic colegi, chiar și pentru întreprinderile care sunt în instituție, așa cum pe majoritatea deja ne cunoaștem, și de fiecare dată când vin, mă gândesc că parcă totul deja am spus. Poate perspectivele, provocări, poate am început din acei 10 ani în urmă. Pentru noi, de fapt, am luat-o așa ca o aventură care ne-a fost pusă în față. Am avut norocul de inițiativa sau de marea dorință a companiei Draxi Mahler, care își dorea ca să aibă învățământul dual în municipiul Bălți, să-și pregătească muncitorii, așa cum vedeau ei, cum îi aveau ei în perspectivă acel muncitor bine pregătit atunci când vine în întreprindere, la angajare, deja să fie pregătit. Am răspuns apelului întreprinderii, fiindcă a coincis cumva că la 8 aprilie am venit director și cam la 10 aprilie am fost la întreprindere și am întrebat, am auzit că vreți să faceți învățământ dual, v-ați selectat deja instituția cu care vreți să colaborați, ori sunteți încă în căutare și dacă sunteți în căutare, noi suntem deschiși și vrem să colaborăm. Neștiind la acel moment, de fapt, că sunt provocări, că sunt probleme, că nu există încă practic niciun regulament sau un act normativ, cunoșteam că există un articol în Codul Educației care ne permite ca să facem acest lucru. De la asta a început, ca să ne dăm foarte bine seama că de colaborarea noastră și de parteneriatul nostru, de fapt, va merge în continuare sau nu învățământul dual în Republica Moldova. Am avut norocul de susținerea, nu mai zic de susținerea Ministerului Educației, care de fapt a fost promotorul și care a sub egida Ministerului Educației, am făcut tot lucrul ăsta, că singuri nu îl făceam, dar și de partenerii de la GIZ, care ne-au, cu cadrul legal, am început încetişor, zi de zi, prin fiecare pas făcut, să vedem dacă este bine, ce nu este bine și cum să relatăm în regulament, în acel regulament care a fost aprobat în 22 ianuarie 2018, deja pus așa pe hârtie în urma experiențelor care le-am trecut. A fost ușor, a fost greu, am avut de toate, dar un parteneriat este parteneriat ca să le trecem pe toate și cele bune și cele mai puțin frumoase împreună. Încrederea care am avut-o unii în alții, reticiența cadrelor didactice care se simțeau foarte bine imersi în atelierele sale de lucru, în sala de clasă, cu curicula care este așa cum este, și nu erau scoși din zona asta de confort ca să corespundă anume cerinții agentului economic zi de zi, mai ales că sălile de clasă le-am făcut în întreprindere și atunci trebuiam ca să răspundem cerinții întreprinderii de fapt în fiecare zi. Compania Draxi Mahler, având o experiență care vine din Germania, în primul rând ce a făcut, a făcut formarea cadrelor didactice și asta o propun pentru toți agenții economici. În
atunci când inițiem un învățământ dual, un parteneriat, să ne pregătim poate cu un an înainte. Vorbind cu instituția, discutând, văzând care este curriculum, ce este în planul de învățământ, corespunde la cerința dumneavoastră sau poate este mai bine de selectat o nouă meserie, fiindcă instituțiile de fapt sunt destul de deschise ca să răspundă nevoilor întreprinderii. Provocări, nu provocări, practic dacă azi avem legea învățământului dual și sunt stipulate toate regulamentele, toate reglările care, de care și le putem trece, atunci eu zic că 10 ani au fost benefici pentru întreg sistem de învățământ. Am început cu 29 de elevi, la moment avem peste 400 de absolvenți, cu 60 care sunt, da, la primul an rămân de fapt 80%, 80-70% angajare în întreprindere, după care, mă rog, ori creșteri în carieră, fetele se mai mărită, mai ies în concediu de maternitate, la moment 60% din absolvenți sunt angajați în întreprinderi. Pentru moment în instituție avem 82 de elevi. Ne propunem de la 1 septembrie să avem 94 de elevi în întreprindere. Un alt succes este și prin faptul că întreprinderea Draxelmeier a început cu noi, dar și a mărit aria. Da, alături sunt cu colega de la Cahul, special am vrut ca să fim din două locații, în continuare având compania grijă și de fiecare absolvent și pune accentul pe creșterea în cariera fiecărui absolvent a școlii profesionale, mergem și pentru nivelul 4 și deci probabil că suntem în creștere în continuare și vom avea încă multe, multe și alte succese. Doamnă director, ne-am fi dorit ca fiecare din acel manager a instituțiilor de învățământ profesional tehnic să ajungă să descrie cu atâtea emoții, cu atâta entuziasm și să vorbească atât de frumos despre învățământul profesional tehnic dual în instituția pe care o reprezintă. Cu siguranță toți v-au admirat și vă admiră în continuare succesul pe care reușiți să-l obțineți. Sunteți în continuă creștere, în continuă dezvoltare și meritați toate aprecierile noastre. Vă mulțumim foarte mult! Dar compania Draxelmeier, noi zicem că este motorul învățământului dual în Republica Moldova. Sunteți cei care v-ați lărgit familia, v-ați lărgit partenerii care reușiți să instruiți peste 100 de elevi în învățământul profesional tehnic dual. Cum vi se reușește să mențineți parteneriatul cu instituția de învățământ Școală Profesională 5? O să ne focusăm astăzi pe acest parteneriat. Cu ce provocări v-ați confruntat? Cum ați reușit dumneavoastră în toată această etapă, ziceam 10 ani, să ajungeți la astfel de performanțe? Care este secretul acestei companii? Bună ziua, stimată audiență! Mulțumesc, doamna Elena, pentru întrebare. Deci, cum a remarcat și doamna Lucia, noi suntem doi poli opuși, da? Ei reprezintă, școala numărul 5 reprezintă Nordul, noi reprezentăm Sudul, în special zona Cahul. În cadrul zonei noastre, Draxelmeier activează în jur de 5 ani. Respectiv, la Cahul avem învățământul dual în Draxelmeier în jur de 5 ani. Colaborăm intens, respectiv noi colaborăm cu altă școală profesională, școala profesională numărul 2 de la noi din Cahul, dar avem o strânsă colaborare respectiv și cu școala profesională numărul 5 din Bălți. Cred că această colaborare se datorează în special dialogului, parteneriatului, deci suntem mai mult prieteni decât suntem parteneri, pentru că întotdeauna orice activitate este conlucrată, poate să fie și aceeași promovare, poate să fie chiar și aceeași admitere. Deci noi în cadrul activității de admitere avem o conlucrare foarte strânsă, atât cu colegii noștri de la școala profesională numărul 2, cât și cu colegii noștri de la școala profesională numărul 5, chiar și cu colegii din Bălți, da? De la Draxelmeier.
cred că succesul unei colaborări este ca fiecare dintre instituții, dintre cei participanți, dintre parteneri, să aibă același scop. Să aibă un scop comun și să meargă spre realizarea acestui scop. Mulțumim foarte mult pentru aceste sugestii, doamna Ecaterina. Cu siguranță asta este cheia succesul acestui parteneriat. Doamna Caraiman, vreau să veniți astăzi și ne-am propus ca prin prisma acestui eveniment, acestor discuții, să veniți cu un mesaj către toate instituțiile de învățământ profesional tehnic, de ce nu și pentru unitățile economice, cu propuneri, sugestii, cum ar trebui să funcționeze învățământul dual, astfel încât toate părțile implicate în proces să beneficieze doar de avantaje. Bine, probabil că nu este, nu sunt mari secrete, eu de fapt sunt foarte deschisă și discut cu foarte mulți colegi și de fiecare dată îmi exprim care, și propunerile și gândurile care le avem și planurile chiar care le avem. Desigur că începând cu, acum suntem în procesul de caravana meserilor, iarăși o activitate care, de fapt, noi suntem în a patrulea sau a cincilea ediție, împreună cu companie, merge, avem suportul companiei și o realizăm în instituție și în întreprindere, dar compania ne pune la dispoziție autocarele și elevii din gimnazie vin, vizitează instituția, vizitează întreprinderea ca să facă cunoștință cu condițiile, cu meseriile care se vor studia și atunci pot mai bine ca să se orienteze, să vadă dacă într-adevăr își doresc o meserie în domeniul automotive. De ce zic lucrul ăsta? Este foarte binevenit dacă unitățile economice au posibilitatea să se implice împreună cu instituția de învățământ în procesul de orientare profesională, de ghidare în carieră, în gimnazii, atunci este foarte binevenit, fiindcă instituțiile de învățământ, când noi oricum mergem instituțiile de învățământ, dar mai ales liceele, ne văd ca gimnaziile, ne văd ca concurenți, că noi cumva le luăm elevii, ori nu știu cum. Mulțumim Ministerului Educației, anul ăsta avem și Ordinul Ministrului, prin care la invitația în gimnazie, frumos este scris, vă invităm în conformitate cu Ordinul Ministerului Educației și atunci invitația, desigur că primește o valoare cu mult mai mare față de acea invitație care o trimitem 2-3 ani în urmă. De fapt, noi o facem chiar prin direcțiile de învățământ și direcția de învățământ, noi solicitam să primim răspuns și ei ne spuneau ok, vă permitem. Mergeam în gimnazie și gimnaziile a spus că da, direcția de învățământ a spus că se poate, dar să ne căutăm de treabă. Și anul ăsta cam nu mai merge lucrul ăsta. Am văzut că toți directorii au fost foarte receptivi și chiar am primit și niște sunete din alte gimnazii la care nu le-am trimis invitația, că dacă că am plasat informația pe rețele de socializare, că am văzut că faceți spate să venim și noi și dacă puteți ca să organizați transportul să vină și după noi, fără nicio problemă. Deci noi pentru săptămâna viitoare așteptăm 400, peste 400 de elevi timp de 2 zile în care să le facem vizitele în instituții și în întreprindere. Asta este deja, după cum am spus, a 4-lea an de zile când avem așa activitate mai valoroasă. Anul ăsta să mai avem un parteneriat cu direcția de troleibuse Bălți, dar elevii din gimnaziul Bălți deja au fost toți pe la noi prin instituții din toate gimnaziile, ne cunosc. Acum urmează să mergem împreună cu direcția de troleibuse ca să le fac cunoștințe. Am făcut și un filmuleț de promovare și deja vor face și la, anume la direcția de troleibuse să vadă care sunt locurile de muncă. De aceea propun ca unitățile economice să faceți vizite pentru elevi la dumneavoastră, la întreprindere, să vă cunoască pe dumneavoastră poate mai mult decât instituția.
A doilea moment, admiterea. Eu știu că foarte mulți dintre dumneavoastră, întreprinderile, spuneți că noi îi luăm pe toți pe care mi-i dați. Cumva nu chiar merge, da, și de fapt atunci când vin elevii, le spunem că iată, este și învățământul dual și dacă puneți, sau poate au auzit, au citit. Atunci când le faceți dumneavoastră interviul, îl luați proba de aptitudine care o spunem. A vorbit și doamna de la Starnet, da? Întreprinderile nu se uită, în general, eu mă uit, Draxelmeier nu se uită deloc în atestatul de nouă clasă. Fiindcă pe întreprinderii interesează, de fapt, alte calități. Ca să poată vorbi, ca să poată comunica, care este interesul său pentru a munce, chiar își dorește ca să vină, sau sunt au cu mult mai multe alte întrebări față de cei ce, că noi ne uităm numai la notele care le au în atestat. Bine, așa cum îi angajează, așa îi selectează, că până la urmă sunt și achitați, și atitudinea este ca față de angajatul lor. Deci asta ar fi propunerea ca admiterea, într-adevăr, să o facem împreună cu compania. Pentru început, poate este greu, noi tot am trecut peste perioada asta. Când îi luăm cumva, aveam mai puțin. Primul an, a doilea an și după care deja transmiteau de la unul la altul că de fapt compania selectează și este bine de dus la companie și de ales meseria care corespunde acolo la companie. Nu și în continuare, însă și parteneriat înseamnă lucru între ambele părți. Știm că instituția este foarte clar, are plan cadru, are curriculum, are cerința ca elevul să cunoască toate competențele care sunt formate. Este întreprinderea care are, pe lângă totul ce mai are învățământul, este încă o problemă pusă pe seama lui. La început cam așa se vede, până primesc roadele și de aceea atunci când este parteneriatul între ca curricula să fie cumva raportată și la cerința întreprinderii, atunci când poți să te așezi la masă și să discuți, uite, azi am nevoie de modulul dat și de competență dată și putem ca să trecem modulele de pe o perioadă pe alta. Ruta de parcurgere a modulilor acum iarăși este foarte binevenit, când planul cadru 2023 ne permite lucrul ăsta, ca să meargă fix după cerința întreprinderii. Cumva trebuie ca să ne ascultăm, să ne auzim unul pe altul și atunci totul merge bine și merge foarte bine. Eu zic că acum sunt reglementate de fapt cam totul ce era foarte pus sub semnul întrebării, unde se află elevul, că e salariat, că nu e salariat, fiindcă foarte multe discuții au fost duse sub umbrela asta, unde nu se putea găsi rolul ăsta elevului. Dar acum eu cred că este mai simplu și ascultându-ne unul pe altul, cred că obținem succes. Eu vă doresc succes tuturor și desigur că încercați și o să se primească la sigur. Mulțumim, doamna Caraiman, pentru deschiderea de care ați dat dovadă. Cu adevărat, dumneavoastră sunteți cea care oferiți consultanță tuturor colegilor dumneavoastră și asta noi o știm. Mulțumim că ați punctat și ați scos în evidență rolul organizării caravanelor, meseriilor și ați apreciat implicarea Ministerului Educației și Cercetării în elaborarea acestui ordin și cât de valoros și important a fost acesta. Ați evidențiat importanța implicării unităților economice în procesul de admitere. Noi asta frecvent am vociferat ca unitate economică să se promoveze în fața elevilor din gimnazii și numai astfel putem să realizăm acest succes. Cu adevărat, cele relatate vor fi utile tuturor colegilor prezenți la eveniment. Și o întrebare pentru doamna Ecaterina și cu asta o să finalizăm discuția noastră. Doamna Ecaterina, din perspectiva unităților economice,
Care sunt aspectele cheie care vreți să le scoateți în evidență și să le punctați astăzi ca sugestii pentru unitățile economice implicate în sistem, care urmează să se implice, astfel încât să ajungă la acel succes pe care îl aveți și dumneavoastră? Cred că unul și cel mai important aspect ar fi faptul că în continuare, în dezvoltarea acestui parcurs, să utilizeze calitatea în loc de cantitate, da? Deci noi facem lucrul calitativ în loc de cantitativ. Asta este deviza companiei noastre. Și încă deviza companiei noastre este faptul că noi suntem o familie, este o afacere de familie și se transmite din generație în generație. Asta cumva ne ajută, ne motivează și datorită acestui fapt avem un succes, da? Pentru că avem generații în companie care sunt, deci o familie întreagă activează la noi în companie și datorită acestui fapt noi cumva avem promovare, datorită faptului că comunicăm nu doar cu partenerii, comunicăm și cu alte instituții pe care le avem în regiune și respectiv comunicăm cu... Deci cu toate asociațiile, participăm la diferite evenimente care au loc, chiar și locale, chiar și regionale. Deci astea ar fi principalele aspecte. O companie dedicată, o companie implicată, o companie activă în toate procesele și receptivă la toate aspectele și tuturor instituțiilor implicate în proces. Asta argumentăm și noi ca reprezentanta Camerei de Comerț și Industrie, implicați sunteți peste tot. Și asta este important de evidențiat astăzi. Vă mulțumim pentru astfel de conlucrare. Astăzi vreau să remarc că prin prisma acestor comunicări care am reușit noi să le avem cu partenerii sau le zicem noi parteneriate solide în învățământul dual și de succes, un lucru este foarte clar remarcat de toată lumea că doar prin comunicare, doar prin dedicație, doar prin dorința și tendința de a realiza lucruri calitative putem să atingem acel succes împreună cu eforturi comune și lucrurile învățate în timp pot deveni acele modele de urmat. Asta ar fi concluzia și multe ar fi de spus cu referire la ceea ce am reușit noi astăzi să discutăm. Mulțumim tuturor vorbitorilor, mulțumim că ați dat curs invitație, că ați fost atât de sinceri și ați venit cu mesaje foarte clare pentru toți participanții la acest eveniment și în continuare am să rog pe doamna secretară de stat, doamna Galina Rusu, să vină concluzionare mult mai amplă, mult mai desfășurată vis-a-vis de ceea ce am reușit noi să discutăm în cadrul acestui panel. Mulțumim! Doamna secretară de stat. Vă mulțumim. Într-adevăr, avem aici reprezentanții instituțiilor și a agenților economici. Zic eu că astăzi, prin participarea la acest eveniment, avem angajamentul de a ne implica în învățământ dual și în dezvoltarea acestuia în perioada următoare cu o viteză mult mai mare decât am făcut-o acum. Ați văzut, am putut observa din slide-urile prezentate de către domnul Gâncu, unde se vede creșterea în timp a numărului de elevi. Noi ne dorim această creștere să fie cel puțin în progresie geometrică, să tot dublăm acest număr sau cel puțin procentual, astfel încât noi credem în învățământul dual și nu mai suntem în situația, ținând cont de tot parcursul de dezvoltare în toate sectoarele economice, nu mai suntem în situația în care formăm conform programelor existente, nu le ajustăm, sectorul educațional pe filiera sa cu standardele respective, iar sectorul economic cu noi tehnologii care cumva rămân în umbră. Deci dacă ne dorim formare profesională în conformitate cu necesitățile dumneavoastră, stimați agenții economici, noi, cei din sectorul educațional, avem angajamentul instituțiilor, ziceam, suntem gata să ne implicăm, să dezvoltăm, să renovăm. Ce e de înțeles cu siguranță după toate dialogurile pe care le-am avut astăzi, este că trebuie să comunicăm. Învățământul dual și înseamnă comunicare. Dual înseamnă de ambele părți. Le vedem pe cele două părți implicate în proces. În realitate suntem mult mai mulți, dar înseamnă comunicare.
Avem astăzi angajamentul, într-adevăr, a companiilor și a instituțiilor de învățământ, dar avem politici care să faciliteze acest proces și s-a tot făcut astăzi referință la acel ordin. De fapt, vorbim despre iarăși un angajament inclusiv a instituțiilor de învățământ general, ca să se implice în proces, prin ghidarea în carieră a elevilor, prin direcționarea acestora, prin informarea a tuturor oportunităților de învățare aici la noi, în țara noastră, de învățare inclusiv prin muncă, despre faptul că deja undeva începând cu al doilea semestru, putem vorbi de primul semestru, dar așa cumva la modul practic, începând cu al doilea semestru, poți avea un salariu poate mai mare decât al părinților, poate că inclusiv părinții uneori nu sunt angajați, iar ei, acești elevi, deja absolvenți de clasa a noua, pot avea puțin cu câte puțin un salariu asigurat ca și salariu minim pe economie, ceea ce înseamnă într-adevăr o oportunitate pentru copiii care aleg acest fiecare parcurs. Este extrem de important ca în cele ce urmează, având angajamentul nostru de implicare în dual, gândindu-ne la acea scrisoare de intenție, să nu ne oprim, să comunicăm cu elevii, căci deschiderea instituțiilor de învățământ o avem, să comunicați dumneavoastră, agentul economic, cu instituția de învățământ, în vederea, în primul rând, a acoperirii acestei admiteri, da? Deci să comunicăm. Este, din punctul meu de vedere, extrem de important să nu o privim ca un lucru de realizat. Deci, dumneavoastră, aveți alegerea să realizați sau să nu realizați proba de aptitudini. Dacă realizați proba de aptitudini, gândindu-vă, mă refer la agentul economic acum, gândindu-vă în cheia că asta este un exercițiu de angajare de fapt, pentru că el este nu numit angajat, este elev, dar remunerat ca și salariat, vedeți că tot vorbim despre statutul elevului, este elev, dar care deja va presta pentru dumneavoastră sau în cadrul companiei dumneavoastră activități, servicii, ceea ce înseamnă că trebuie să-i privim pe acești elevi ca viitorii noștri angajați, iar exercițiul de probă de aptitudini, că nu ține de, știu eu, o vocație extremă, cel puțin cheia sau direcția în care își dorește acest copil să nu fie doar implicat în proces educațional, se vede atunci când el vine să urmeze o carieră, ceea ce înseamnă că această probă să nu o privim formal. Da, formal, regulamentul spune că nota de la proba de aptitudini este parte a admiterii și asta asigură o concurență corectă, obiectivă. Din punctul nostru de vedere, comunicarea dumneavoastră cu acești elevi este anterioară procesului de angajare, iar dumneavoastră, dacă veți, să zicem, alege pe cei care vi se potrivesc, se întâmplă că unele competențe sunt înalte, dar nu potrivite pentru domeniul dumneavoastră, iar unele meserii, într-adevăr, necesită vocație de un tip sau altul. Ceea ce înseamnă că implicarea dumneavoastră în promovarea programelor în cadrul instituțiilor de învățământ, apoi în proba, în organizarea, că nu e chestie de logistică foarte complicată, participarea, implicarea dumneavoastră în realizarea probei de aptitudini, de fapt, deja înseamnă o apropiere mai bună cu unitatea dumneavoastră, cu întreprinderea dumneavoastră. Iar asta înseamnă, într-adevăr, o conexiune, căci rădăcinile așa cresc, încetul cu încetul, o conexiune mai bună cu compania, ceea ce înseamnă deja un bazin mai larg ca și potențiale angajații pentru dumneavoastră. Iar apoi urmează procesul iarăși de comunicare în vederea realizării programului. Ce este de înțeles e că noi avem programe aprobate de către Ministerul Educației, gata, sunt aprobate, sunt acreditate, ce acum vorbim despre acestea, ceea ce înseamnă că noi intrăm în proces pregătiți. Acest program e și el, conform standardelor și mai departe. E important să înțelegem că nu trebuie să fim rigizi,
că această comunicare, cum să realizăm? O zi pe săptămână în instituție, celelalte la întreprindere, sau dimineață după masă, sau invers. Deci aici iarăși este nevoie de comunicare, astfel încât, așa cum au menționat și directorii de instituții, procesul în sine trebuie, deci decis, ce învățăm noi, cei de la instituție, și ce urmează să învețe acești elevi în cadrul companiei dumneavoastră. Aceste elemente se decid doar la o masă de dialog, în cazul în care aveți mai multe companii participante pentru o singură grupă academică, spre exemplu, atunci trebuie să așeze toți partenerii la această masă de dialog și să fie, deci programul este stabilit, dar modul de realizare, de parcurgere acestui program este unul liber, flexibil. Deci dumneavoastră decideți cum organizați procesul împreună cu instituția, astfel încât să atingem obiectivele respective, și este important să avem această comunicare. Ce e și am remarcat că deja se întâmplă pentru parteneriatele cu experiență, că programele noastre de astăzi, nu că n-ar fi fost ele bune ieri, și nu că ar fi ele ideale astăzi. Este important să înțelegem că în urmare acestor parteneriate, noi clar că putem și suntem deschiși să corectăm, să remodelăm noile programe, astfel încât într-adevăr să ne adaptăm. Nu mai putem rămâne cu tehnologiile vechi și așa mai departe. Îmi amintesc că cu drag instituțiile în care deja au scos unele utilaje pe coridor și au zis că e important ca copiii să știe istoria, noi ne dorim ca ei să învețe pe utilaje noi și cele vechi să rămână istorie, deci să cunoască mecanisme mecanice. Știm cu toții că este important, dar deja nu mai putem miza pe ele, iar aceste utilaje noi sunt într-adevăr la dumneavoastră. Liniile noi tehnologice sunt la dumneavoastră în întreprinderi și ele n-au cum să fie, cel puțin în cantitatea necesară în cadrul instituției. Deci vă rugăm să comunicați cu elevii, viitorii absolvenți, să comunicați cu instituțiile în vedere, iar instituțiile mizăm și zic eu că suntem astăzi aici, avem angajamentul instituțiilor să se implice foarte activ în proces, să avem toată deschiderea pentru realizarea deci procesul educațional, astfel încât să fim echilibrat toți mulțumiți de rezultat, evident găsind soluțiile optime de fiecare dată, atunci când vom avea provocări, și să comunicăm, avem toată deschiderea și mulțumim pentru aceasta Camerei de Comerț și Industrie, ca dumneavoastră elementele cheie să, dacă apar întrebări, provocări, să le discutați. Noi, cei de la Ministerul Educației, Camera de Comerț și Industrie, instituțiile, de tot împreună, să găsim soluții atunci când apar aceste provocări. Și la fel de important este, s-a vorbit astăzi despre modul psihopedagogic și acolo elementul de bază este comunicarea. Nu se cere de la unitatea economică să aibă formări profunde și sunt necesare elemente cheie de comunicare a instructorului respectiv, iarăși cu elevul, și la fel de importantă cred eu că este și comunicarea, astfel încât acești elevi care sunt în învățământul dual să aibă o retenție cât mai înaltă în compania unde au beneficiat de formare prin învățământ dual. Eu vă mulțumesc tuturor pentru prezența la eveniment, mulțumesc personal doamnei Elena Movileanu pentru implicare foarte activă în convingerea de a veni la acest eveniment, și vă doresc tuturor mult succes. Și reiterez, suntem deschiși pentru a vă răspunde la întrebări pe parcurs, încât să avem rezultat frumos, căci credem în acest rezultat. Mi s-a comunicat că rugăm instituțiile de învățământ profesional tehnic să se apropie pentru a ridica unele stickere și materiale de promovat în cadrul instituției, și sigur că motorul evenimentului, doamna Elena Movileanu, vrea să ne zică câteva cuvinte. Vă rog și vă mulțumim, mult succes!
Doamna secretară de stat, vă mulțumesc foarte mult pentru înaltele aprecieri. Eu vreau doar din numele Camerei de Comerț și Industrie să aduc sincere mulțumiri tuturor celor care ați dat curs invitația noastră și astăzi suntem în acest număr, peste 150 de persoane. Vreau să mulțumesc instituțiilor de învățământ, partenerilor noștri de dezvoltare, grație căruia noi astăzi am reușit să organizăm acest eveniment, AED, Sportul din Liteștei. Totodată vreau să mulțumesc în special tuturor unităților economice care și-au lăsat grijile din cadrul companiei și au dat curs invitației noastre. Dar în special vreau să mulțumesc companiei Dulcinella, care în sfârșit s-a decis să se implice în familia învățământului dual, începând cu anul de studii 2023-2024. Și astăzi suntem onorați de prezența domnului director, și dumnealui a venit cu inițiativa să vină cu un mesaj tuturor participanților în cadrul acestui eveniment. Domn director, vă invităm. Mulțumesc, doamna Elena. Foarte salutabil tot ce faceți. Da? Și vreau să vă mulțumesc. Am venit aici pentru să susțin această idee, acest proiect, știind că o să fie prezenți și domnii miniștri și ați spus că o să avem un dialog și posibilitatea ca să ne împărtășim unele idei, propuneri. Compania Dulcinella, în Dulcinella petrec învățământul dual 20 de persoane. De la început eu am salutat această idee. Eu țin minte cu ceva timp în urmă, mult timp, 10-20 de ani în urmă, mă gândeam că când o să vină vremurile ca educația, sistemul educațional și mediul real economic să fie pe aceeași planetă. Și astăzi avem începutul și avem lucruri foarte bune și foarte, foarte frumoase. Eu am susținut din start această idee mai mult din considerentele mele patriotice. Pentru că colegii mei îmi spuneau că, dar știți cât nevoie o să avem, trebuie să învățăm, instructori, cu dânși, is, așa, vasta. Nu, trebuie, pentru că noi avem misiunea să ne creștem noua generație, să o educăm așa cum trebuie. În sfârșit vine acel sistem care să fie în corelație cu necesitățile noastre reale și am dat curs acestei inițiative. Da, sunt momente, sunt situații, așa. Este un început, dar e un început foarte, foarte benefic și noi vă susținem și vă încurajăm și o să fim promotori în rândul altor companii. Pentru că astăzi la noi problema forței de muncă este cea mai serioasă problemă care o are o companie. Așa e, colegi, sau nu e așa? Da. Noi știm că nu mai vorbim de multe ori de calitatea angajatului. Vrem de-a măcar la cantitate să fie. Și sunt situații când nu sunt. Așa? Și eu vreau astăzi să punctez niște momente, niște idei care ar putea să ne ajute în acest proces nou în comun. Știți? Ieri am strâns pe acești 20 de elevi. Așa? Și am făcut o discuție cu ei și zic, uite, noi mâine mergem la discuții cu ministerul și o să ne întrebi ce-i bine, ce nu-i bine, ce să le spunem, cum. Zic, ce-i bine, ce vedeți voi cel mai bun în asta? Prima ce mi-au zis ele, zic că putem să câștigăm bani. Zic, da, super, da, bun. Pe lângă asta ce? Că putem să învățăm ceva real care, uite, noi deja putem să aplicăm în practică. Da, foarte bine, mă bucur de asta. Dar eu le spun ca răspuns. Dar zic, știți care este încă ceva, poate încă și mai benefic decât toate, care voi astăzi nu înțelegeți, dar eu vă spun ca sfat. Este posibilitatea voastră de a înțelege ușor și rapid dacă asta e vostru sau nu e vostru. Dacă aveți tragere de inimă și suflet pentru asta sau nu. Pentru că eu când am învățat, și voi toți care am învățat 5 ani de zile și știu o grămadă de colegi și voi știți care nu lucrează pe specialitatea asta. Da? Sau o grămadă de colegi care lucrează pe specialitatea asta, dar ei o
urăsc. Și o fac numai din necesitate și că nu au altceva, din păcate. Și chestia asta că în învățământul dual, din prima lună, două, trei, tu înțelegi asta e tău sau nu e tău și le-am spus, schimbați. Pentru că le-am zis, eu vă văd pe voi când trec prin secția de producere și văd că unele sunteți cu dorință, vă văd după față. Dar pe altele vă văd parcă sunteți trase de cârlig la lucru. Și zic, schimbați, nu așteptați să treacă mult, ani, așa, schimbați, încercați să găsiți ceea ce vouă vă place și atunci toată viața voastră o să fie o plăcere, o să fie o atracție, cu tragere de inimă, o să fie, și nu o să fie muncă, dar să fie o plăcere. Și aici ar fi benefic ca împreună cu, nu împreună, e o misiune a Ministerului Educației, de a gândi o chestie, de a face o testare, o selectare, o testare a cumva vocațiilor, copiilor și a încercat de le da niște sugestii. Uite, tu ești bun pentru cultură, tu ești bun pentru inginerie, tu ești bun pentru asta. Eu trebuia să plec la ori agronomie, ori matematică, că așa vroia tata, dar nu știu cum cineva a zis că e agronomie și asta, dă copilul la SEM. Așa că asta e viitorul. E și bine că mi-o mers, că îmi place asta. Dar putea să fiu undeva că toată viața mea să o dedic ceva care nu-mi place și atunci noi ne întrebăm de ce undeva nu avem rezultate sau în economie, în țară. Așa? Când noi să ajungem la ceea că copiii noștri care vin o să ocupe cu ceea ce le-a dat Dumnezeu talentul, atunci o să avem succes și viitor, țara noastră o să prospere. Adică sugestia mea ar fi, dacă noi am putea la nivel de educație să gândim o atestare și o recomandare pentru copii, în ce direcții este vocația lor. Așa? Pentru că asta e foarte important și ar fi foarte, foarte benefic ca să fie gradul de reținere în această profesie. Bine, mai departe. Noi avem 20 și am întrebat pe doamna șefă de producere, zic, cât vă spune intuiția că o să rămână la noi, așa? Și noi am ajuns la o cotă de 40%. Deci doamnele au spus 80, dar suntem în primul an. Poate după al doilea, poate se ridică și intuiția și la ei și la noi, așa? Cât sunt de mari și cât de neplăcut sunt aceste eforturi mari care le face țara noastră prin sistemul educațional. Și acest om a ajuns la 20-25 de ani, învățat, educat, cu profesie, cu muncă, cu atestat, cu document, și el părăsește țara. Atât am investit efort în tot și sunt, dacă eu am făcut niște calcule, nu vreau să le spun acum, cât costă țara noastră educația unui om până la 30 de ani care pleacă țara noastră. Sunt niște sume colosale. Și uite, aici vin cu a doua propunere. Haideți să gândim, pentru că majoritatea pleacă pentru principalul motiv, 80-90%, este garanția unui imobil, să am un imobil. Și dacă noi am găsit niște facilități pentru acei tineri care să procure imobilul, dobânzi compensate, nu știu ce, și atunci sunt creditări, băncile astăzi dau pe 25-30 de ani. Și dacă noi legăm de imobilul ăsta, care îi asigurăm, noi l-am legat pe 25 de ani, 30 de ani în țara noastră, unde el să plătească impozite, și să compenseze pensionarii care avem misiunea ca să întreținem. Și avem și noi speranța că ne-o întreține și pe noi cineva din viitoarea generație. Adică asta ar fi a doua propunere dacă să gândim ceva facilități la acest capitol. O altă propunere, cred eu, foarte importantă. A menționat domnul Silviu că o să veniți pe la întreprinderi. Așa? Vă invităm cu drag și vă așteptăm. Dar o propunere care mi se pare ar fi destul de eficientă ar fi dacă am antrena în învățământul dual și profesorii. Lasă să vină și profesorii la noi să vadă mediul real, așa? Dar când vorbesc de lucrul ăsta, mai mult aș avea în vedere specialitățile,
din învățământul superior. Pentru că, bine, dacă luăm nivelul nostru de cofetari, maestri și așa mai departe, deci poate niște lucruri care profesorii de la școlile profesionale îl cunosc și nu sunt atât schimbările. Dar dacă vorbim de manager, vorbim de specialiști de marketing și așa mai departe, discrepanța dintre mediul real și mediul de învățământ este. Și atunci ar fi bine, prin acel învățământ dual, veniți și voi la noi și hai să schimbăm, să vă spunem noi care sunt necesitățile. Și o să vedeți și o să găsim, pentru că părerea mea personală ca a unui și tată, care am doi copii care învață deja la școală, la licee, și a mea care am absolvit facultatea și am absolvit și studiile de masterat psihotare. Și părerea mea personală este următoarea. Avem grădinițe foarte bune și sunt și foarte scumpe. Așa? Avem școli, licee și de stat și private. Tot destul de bune și nivelul este foarte bun. Dar atât cât ne ridicăm mai sus și ajungem la învățământul superior, uite aici eu văd problema. În specialiștii din nivel superior, aceiași, manageri, marketologi, finanțiști și așa mai departe. Aici avem nevoie să depunem un efort ca să ridicăm nivelul. Avem o problemă destul de mare, care este anume aceasta, pregătirea specialiștilor de nivel înalt. Noi, pe timpuri, era o facultate, o sucursală a unei școli de MBA de psihotare. Și o bună generație a absolvit din cadrele de conducere și din nivel guvernamental, școala de Grenoble era. Astăzi, cu mulți colegi de business, antreprenori, proprietari de afaceri, care avem copii care mâine, poimâine trebuie să-i trimitem la învățământul superior sau post-superior și, din păcate, toți fac opțiunea pentru străinătate. Și acei copii, dacă ajung în străinătate, șansa să se întoarcă acasă, ca să ne prelungească afacerile noastre, sunt foarte mici. Și aici avem o problemă tare mare. Sunt necesitatea ca aerul pentru economia națională să avem o școală de business puternică. Pentru că noi putem să avem cei mai buni specialiști care îi pregătim, muncitori și așa mai departe. Dar dacă nu avem cadre calificate de conducere, așa, noi din păcate moldovenii știm să muncim, știm să producem produse foarte bune, dar nu prea știm să le vindem. Cum să le marketăm, să le plasăm pe piață și să le vindem la valoarea cuvenită care trebuie. Aici noi avem nevoie de specialiști iarăși ca aerul, așa? Deci, în părerea mea, dacă noi am rezolvat aceste probleme de la început, sistemul de preselecții și cu ghidări a copiilor unde au vocații, unu, și după ce absolvesc niște facilități cu imobiliarul, așa? Și mai sus, universități puternice de a crea cadre superioare de management și de marketing. Atunci economia noastră ar da saltul și ar merge înainte. Să mă uit dacă n-am scăpat ceva din idei. Cam asta, în linii mari, vă mulțumim, vă încurajăm și faceți un lucru foarte, foarte bravo. Director, să știți că la această etapă, pentru toate clasele absolvente, ceea ce înseamnă clasa 9 și clasa 12, se realizează lecții de ghidare în carieră. Serviciile de asistență psihopedagogică realizează testări cu toți elevii, cu regret. Deci se stabilește un profil a fiecărui absolvent, ceea ce înseamnă, nu foarte strict, dar spre umanist sau spre real, sau spre tehnic, spre practică sau academic. Deci, câteva elemente, dar e o testare destul de, știu eu așa, voluminoasă, serioasă pentru fiecare elev. Cu regret știm noi ce avem în piață, că e la modă să mergi într-o direcție sau în altă direcție. De aceea tare mult mizăm pe probele de aptitudini, da? pe vocație, la admitere, unde pot fi realizate în toate instituțiile, ca elevii să nu meargă după modă, da? Și
uneori acele testări care se fac la instituție sunt privite cumva așa ca o formalitate, uitați, am realizat, și ei nu neapărat țin cont de aceste elemente. Anul acesta discutam în acel numit ordin despre care s-a menționat, puneam accent pe acest element ca serviciile de asistență psihopedagogică să se implice în acest proces, mai mult decât atât să implice și părinții, că dacă poate copiii nu înțeleg să se încerce a discuta cu părinții, în a le explica cam care este vocația acelor copii. Ziceam, constatăm cu părere de rău un așa un mindset în societatea noastră, că ce zice colegul sau nu știu cine e mai mult decât ți-a zis profesorul și chiar părintele. Și în această ordine de idei, ziceam să folosim oportunitatea de a realiza probele de aptitudini, ca de la bun început să înțelegem, este el spre, deci nu poate fi totul realizat într-o singură oră, dar totuși în cadrul unui interviu, unei probe, să fie stabilit dacă parcursul lui e pentru un domeniu sau pentru alt domeniu. Când vorbim de școli de business și lucrurile pot fi discutate oricând, eu cred că noi avem instituții de învățământ superior foarte puternice în Republică, având în vedere angajabilitatea lor peste hotare, dar în cheia în care vorbim despre retenție în țară, noi chiar credem că învățământul dual este o modalitate de a reține oamenii în țară. Căci noi constatăm, zicem că avem rată de șomaj foarte înaltă, totodată rată de angajabilitate a absolvenților noștri joasă, la nivel de, vorbim pe sistem, nu doar pe dual, că la dual e înaltă, e mai înaltă, vorbim de 40%, totodată vorbim în țara noastră de rată niit, neangajați, nu în educație, nu în muncă, deci practic copii care umblă pe drumuri, un procentaj destul de mare în țara noastră, și atunci este clar, dumneavoastră ziceați să fie toți pe această planetă, este foarte clar că aceste toate deci capete trebuie legate, da? Deci noi știm sigur că avem acești copii care, zicem, umblă pe drumuri, da? Deci nu sunt implicați nicăieri. Avem acești copii, avem programe de studii, avem, dacă vreți, un număr extrem de mare de locuri bugetare, ceea ce ați menționat dumneavoastră, investim bani bugetari în a educa acești copii, și atunci e extrem de important ca formarea noastră, aceeași comandă de stat la care azi noi tot ne-am referit. Deci nu să fie repartizate conform unor istorii, deci date istorice, sau repartizate cu unor form unor date teoretice, statistice, că nu zicem că nu avem încredere în ele. Dar concret, iată, cea mai bună sau cea mai directă practică unde cu siguranță interesul pieței cu sistemul educațional se leagă atunci când într-adevăr noi avem aceste cel puțin acorduri sau scrisori de intenție de la companie și instituție. Asta înseamnă că este necesitate de acest număr de elevi. Statul se angajează să finanțeze formarea sau educația acestor elevi. Practic, unitatea, când semnați un acord, nu e numai să-i luați, dar în realitate se citește prin asta intenția dumneavoastră de a angaja aceste persoane. Poate nu e totul la 100%, dar prin aceste elemente, într-adevăr, legăm elementele cheie de formare, de direcționare, căci știm cu siguranță că copiii sunt, știm cu siguranță că noi formăm, știm că dumneavoastră aveți nevoie, deci efortul trebuie să fie unul comun pentru a apropia toate aceste capete. Într-adevăr, experiența bună pe învățământ dual la nivel învățământ profesional tehnic a făcut ca să extindem spre dual și în învățământ superior. Trebuie să înțelegem că va fi dintr-un punct de vedere. Și apropo, pe dimensiune de economie, business, deschiderea este foarte mare ca să fie aplicată forma de învățământ dual în acest sector. Vorbim de medicină, vorbim de educație, dar vorbim și de științe economice. Acesta a fost, deci, știu eu, cumva prima declarație de interes major în acest domeniu și am încredere că asta va ajuta ca studiile, ca învățământul și cel superior, deci toate nivelurile, că fiecare și are segmentul său de intervenție, că inclusiv învățământul superior prin această intervenție va deveni unul, să zicem, mai bun, mai calitativ, sunt diverse criterii, dar cu siguranță mai aproape de necesitățile
sectorului nostru economic din țara noastră și, și a adaptat, ajustat, ce ține de facilități pentru, știu eu, imobile și mai sunt inițiative, mai puțin sunt apropiate de Ministerul Educației, dar colegii de la Ministerul Economiei și Dezvoltării Regionale cel puțin îmi amintesc proiecte la care se gândesc și lucrează, da. Și voi încheia în cheia în care împreună am reușit să, să depășim toate aceste impedimente și provocări. Da. Mulțumim tuturor!